Și sunt aproape 23 de milioane. Dă cineva 25 de milioane, mâine o dau. Adică vreau să-mi scot banii. O să spuneți cui. Trebuie riscat. Câteva 2-3 milioane, nu știu. Că riști 2-3 să iei 50. You know what? Trebuie riscat. Câteva... Eu am trecut prin multe bombe, gloanțe, mitraliere, toate am trecut, bombe atomice, le-am trecut și unde sunt viu. I'm not leaving. And I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings, though at a slower pace. A restrictive stance of monetary policy has been putting downward pressure on economic activity and inflation, and the risks to achieving our employment and inflation goals have moved toward better balance over the past year. Again, I implore you to remember, fuck your puts, fuck your calls. Jay Powell has you by the balls. God bless my money printer. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. Springfield, they're eating the dogs, the people that came in. The people that came in. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. They're eating... You know what? They're eating the pets. I'm not leaving. I'm not leaving. This is, I think, one of the reasons. I'm not fucking leaving. You know, To save for a city manager. It's not fast. The show goes on. This is my home. They're gonna need a fucking wrecking ball to take me out. Going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. you know, this is, I think, one of the reasons why. In Manager. talk about extreme. We are so back, baby! Oh my god! Bum! Suntem nu pot live! să cred. Mamă, ce formulă! Oh my god! Neașteptat, Doamne, dar ferește. așteptat în același timp, asta zic. Dubai, Și viață cum ca în rai. așteptam. Dubai, viață ca în rai și cu Bitcoin la all time
Hai! Exact, ăla e. Salutăm pe toată lumea după chat. O să fie un live. N-avem ciocolată. N-avem ciocolată de Dubai. Bă, trebuia să luăm ciocolată de Dubai. Era ceva. Nu știu, ne-a scăpat. Sunăm acum la room service, nu ce Moet sau ceva. Am înțeles că sau ciocolată de Dubai. o conspirație pentru ciocolata Dubai. Acum, așa, ia zi. Deci când am trecut pe mall, Ați văzut ce ușor a fost? I-am deraiat. Începusem Bitcoin all time high, Celestia de blocare, Ethereum mai performează, nu? da, pe bune, acum când am trecut prin mall, exact. toate magazinele, indiferent că erau de fashion, că erau de sticle, că erau de parfumuri, ziceau, de pantofi. Noi avem ciocolată Dubai, hai la noi. Nu știu dacă aveau mostre sau nu, dar am înțeles că este o conspirație și că ciocolata aia Dubai, super șmecheră, nu știu ce, se găsește într-un singur loc din Dubai. Așa, și unde? că trebuie să stai la coadă nu știu cât timp. Chocolate Palace asta? Cred, nu știu, apar, Cred se că poate aia. comanda. Dar Păi da, cred că se poate comanda. Cred că până la finalul live-ului ar ajunge, zic, o ciocolată. Gata, avem și ciocolată de Dubai, avem și Bitcoin aproape de all-time high, avem și... ce mai avem? Nu știu. Avem rimă forță. Avem de toate și Binance Blockchain Week. Avem și To The Moon. Nu știu dacă se vede, cred că se vede aici. Bill și To The Moon. Ai stat pe bară sau nu le-ai luat? Asta? Nu, era acolo, la toată lumea putea să era. Și George Săracu a stat un minut, a alternat de bară ca să-i dea. Asta e Chocozen, o fi. Asta e? Asta. Cred că asta e, nu? Asta e. Chat, confirmați dacă asta e. Desigur, cine știe pe ciocolată pe Dubai ar fi interesant. Dar vedem cine e pe chat. Ia să vedem. Champions League, zice aici Vasile, miliardari. Auzi, George? Și pe asta miliardari, că avem ciocolată de Dubai. Oare? Așa e? Este miliardari în Shiba Inu. În ceva monedă cu siguranță. În ceva monedă de lumea asta. În Shiba cel mai probabil. Salutare guys Habibi, zice Adrian pe chat. Nu se găsește în niciun loc. Se poate cumpăra doar pe Uber Eats. Păi cred că acolo suntem. Pe Uber, pe ceva. Bună seara, avem sănătate, asta este important. AES să aibă cataif și fistic. Aia e originală. Da, aia este, cică, zice lumea pe chat că aia e perfect. Șaurma de la socului, zice cineva aici, cred că e mai bună. Ciocolată cu șaurma dacă aveți. Da, dacă avem, perfect. When Moon Sir, ia zi Andrei. When Moon. Și apoi luăm și pe George la Moon la Bitcoin. Păi la Bitcoin. La Bitcoin. Acum, dacă nu mâine când vine Sizi pe scenă, dacă Sizi mâine pe scenă nu vine, știi Iron Man când a intrat pe scenă și au venit toate artificiile și și-a pus costumul pe el, așa trebuie să vină Sizi mâine, să intre pe scenă și să zică all time high. Exact, eu mi imaginam așa, gen CZ, intră CZ pe scenă, apasă butonul și zice vreți all time high? Apasă butonul și all time high. Așa mi imagine, nu știu cum își imaginează George. Eu am propus o variantă de mic drop în care doar să intre așa foarte chill și să zică, să se aprinde pe ecran, să fie all time high și să spună you're welcome. Da, ar fi și asta, ar fi bună. Pentru 100 de lei. Gata, la cripto 100 de lei, deci gata. Ne ajunge de 2 bucăți. 2 bucăți de ciocolată, da, suntem 3, deci cineva rămâne pe... Eu oricum nu mănânc. Da, asta e doar gust. Asta e, bun. Apasă butonul și all time high dam. Da, poate apasă butonul și se duce, nu? Pe all time high. Dar suntem foarte aproape, asta e. Ar fi super poetic să intre Sizi mâine la all time high pe scenă, deodată, după... N-a mai vorbit el un an de zile, cât a trecut, de când n-a mai vorbit el, de când n-a mai fost super public, așa, de când a mai dat doar niște tweet-uri, așa, din când în când și pușcărie și ce-a mai făcut el, să vină mâine pe scenă și să facă exact ca Iron Man. Da, nu știu dacă o să fie chiar atât de vocal după ce i s-a întâmplat, adică nu cred, oricum nici nu cred că voia în mare parte, orice nu era în agenda, adică nu era în agenda, a fost așa un plus, dar mâine va urca pe cine câteva minute cel mai probabil, vedem dacă putem să-l acostăm, nu știu, unul dintre noi ar trebui să aibă o șansă. Putem să-l acostăm. Asta zic. Dacă o să vedeți niște știri de astea ciudate, exact, pe Bureau, nu știu pe unde. Dacă vedeți români arestați în Dubai. După un tackling
ca în campionatul britanic. Direct, da. Pe Sailor, mulți nu știu povestea cum am făcut poză cu Sailor în Miami la conferința. L-a legat de calorifer și nu l-a lăsat să plece. Să vă zic povestea sau să nu? Să zic Hai, povestea, da. Deci era acolo, era Sailor înconjurat de toată lumea, nu știu ce, m-am băgat pe în față, bum, și a zis, Mr. Sailor, your biggest fan, nu știu ce, from Romania, nu știu, și pe urmă când i-am zis Romania, omul s-a blocat, i-am zis, mamă, să vezi ce zice acum, știi? Și a zis, Romania, România. Give me back my wallet. Da, exact. A zis, România, am fost în 2004 în România, vreau să fac un business cu MicroStrategy în 2004, în România, 2005 s-a lovit de birocrație sau ceva, dar povestea că a fost. Da, nu știu, ceva. Și a povestit vreo 10 minute, nu știu ce, și eu ascultam, nu știu ce mi-a zis, cumpără Bitcoin, stai fără grijă că punem ordere și e ok, îl cumpăr pe tot, și am zis, da, așa facem și am fost, dar cum să nu faci? Și asta a fost povestea. Cu Sizia acum nu știu, o să fie un pic mai greu, dar dacă vedeți poze înseamnă că ceva s-a întâmplat și poate o povestim la un moment dat, vedem mâine. Da. Vă auziți și vă vedeți perfect, mai ales George. George e după ciocolată pe Dubai, ia uite. Nu o găsesc. Numai pe baklava merge. Bun, s-a lovit de cataramă. Tia Dam 37541 range, zice cineva. Ce zici de? Am găsit. Tia, ăla e. Ia, aleasă pentru tine. Pistachio, păi hai. Ăla e. Asta e. Are cunafe, are pistachio. E $13 și ne apropiem de 800. Până când să fac 1000 nu intrăm în niciun subiect. Adică nu are. Până când nu numai la ciocolată de Dubai. La 1299 de like-uri ne permitem o bară de ciocolată. Auzi că Daniele zice ceva de Tia că mulți sunt stresați de deblocare. Nu te cred. Dacă tu spui ceva, se destresează tot. Tia o să fie ok. Chiar dacă pică. Okay. În final cred că o să fie ok, deoarece au... Îmi place foarte mult modul ăsta de vedere. Păi așa o să fie ok chiar dacă pică. Păi chiar dacă pică, nu? Acum deblocarea asta, din ce am citit eu, undeva la 180-190 de milioane de monede în circulație, vreo, nu știu, 16%, 17% în supply. Nu știu cât undeva pe acolo, ne uităm pe token unlocks imediat ca să vedem exact, dar din ce am citit, undeva doar 90 și un pic de milioane de monede vor intra, deoarece multe sunt blocate încă la staking și au dat în stake. Poate cine știe vor vinde, poate nu. Unele sunt OTC deals și am mai discutat despre asta. Deci presiunea încă nu este atât de mare. Important e să nu cadă Bitcoin de aici. Deoarece dacă cade Bitcoin de aici, îți dai seama că se vor panica aia care dețin Celestia, similar cu cazul Arbitrum. La început la Arbitrum n-ai avut sell pressure inițial după ce ai avut deblocarea, dar dacă Bitcoin a căzut, sell pressure-ul s-a dus. Ele în general merg fix invers, adică deblocările sunt sell the rumor by the news. Dacă nu cumva, într-adevăr, piața este super neagreabilă pentru evenimentele astea. Și atunci, cum a fost și Arbitrum, cum a fost și Evo, cum au fost și multe altele în ultimul timp, chiar dacă pentru un scurt timp acolo puteai să faci by the news, trebuia să și faci exit-ul destul de repede, cât să nu rămâi în urmă și să nu te prinde piața în urmă, că într-adevăr. Corect, da, dar la Evo a fost diferență mare, adică 900% din supply. Mă rog, adică e altceva, adică e legendară chestia. Dar Tia nu cred că o să aibă un impact atât de mare. Zice, unde ai cumpărat Tia? Piața? Da, voi aveți Tia? Eu am. Ok, Nu, pentru că am și zis pe Market Update cu ceva timp. No Tia, no problemă, știi melodie. Dar tu ai? No Tia, no problem. Tu ai Tia? Numai BTC. Mia Tia. Es muy bonita. BTC dubla 2. Aș lua Tia în cazul în care chiar merge piața prost în următoarea perioadă, ne dă fake-out-ul ăsta tuturor și Bitcoin se întoarce la 66 sau nu știu, habar n-am. O zonă de asta, ceea ce înseamnă că pentru altcoins e dead end zone. Ok, da. Și ceea ce înseamnă că pentru Tia probabil e $2. E undeva în zona aia de major super support în care chiar poate să fie apetisant. Corect. Important e pentru, adică m-am uitat așa să văd dacă găsesc investitori, dacă găsesc, mișcă binișor, adică mișcă binișor. Problema e cum trec peste momentul ăsta, asta e. Dacă oamenii văd că deblocarea asta nu o să aibă un impact prea mare, atunci or să zic că știi ceva, a fost fad, știi, că deblocarea nu e cum a fost la Solana, cum a fost la SUI. Dar are nevoie și la SUI. Are nevoie un pic de piață să rămână cât de cât stabilă. Dar eu personal încă am Tia. Acum nu bag în Tia, uite, ne-a cineva 50 de membership. 50 de membership.
membership s-au dat aici. Și salutăm pe Diusist, așa că trebuie să am mouse aici între... Și acum cum primesc oamenii random? Random, da, random. Nu știu dacă e vreun algoritm. Deci dacă ești pe live, ai o șansă să primești... Dacă ești pe live ai o șansă mai mare, dar și fără. Adică am văzut pe oameni care nu erau pe live? Da, foarte și tare. notificare. Primesc notificare că au primit că au primit membership. Nice. Trebuie să faci niște live-uri din astea ca să facă cât mai mulți membri, să ajungă la toată lumea. Trebuie, asta zic. Cred că sunt, nu știu, eu sunt plăcute așa live-urile astea. Adică mie îmi plac doar ce sunt foarte naturale, foarte, foarte on spot. Ați făcut și niște live-uri. Păi, Ia să încercăm niște live-uri din greu. Nu știu, să le facem vineri și să înceapă luni. Cum ar fi acum să schimbați pe vineri? Să fie în sfârșit criptovineri. Da, criptoluni. Știi că încă există oameni care întreabă de ce e luni? Da, exact. Pentru asta trăim 5 ani, nu știu cât sunt. Pentru că așa e. Pentru că așa e, presupun. Mamă, deci cu puțin noroc ducem live-ul ăsta la 1202, pardon. Eu zic că îl ducem, dar o să mai dureze un pic. 4397 trebuie că ai comandă. 4000 pe live? 4397 de oameni pe live. 4304, cred că ajungem, da, nu e problemă. Punem un titlu, de la Celestia la 0 și cred că intră... Nu, pune titlul ăla. Asta e moneda pe care o cumperi pentru deci cum zice la hotelul ăsta, Burj Khalifa? Ai zis? Burj Khalifa, la penthouse, zic, nu? Deci la sus la penthouse? Uităm, nu mai dă din casă. George, nu mai dă din casă. 178 era? Deci dacă vreți să veniți, să știți. Dacă vreți să veniți, vă arătăm Burj Khalifa direct de aici. Nu știu, mai văzut. Care mi-a serios? Este ăsta, Downtown. În Uptown și Uptown. Deci o să avem până la urmă, o să avem ciocolată de Dubai. Vă să nu mai merg mai mult de atât, nu mai merg comentariile, vă să un super chat, știi? Mai sus nu mai merge, dar vedem. Asta mai trebuie să-mi zici numărul camerei. Dar scrie mai bine. Da, scriu. Să nu întârzim cu cine știe, cine peste noi aici. Da. Unde e 1? Numărul 1. Numărul 1. Ok, deci... bun. Ok, suntem aici la camera... La camera 1. 4169. Exact. Mai avem șanse la 4-2 pe Tia sau e cam jos targetul? Păi putem să ne uităm pe grafic. Eu zic că da. Eu zic că ar putea să facă un triple button. Ne putem uita un pic aici să vedem ce se întâmplă. Ia stai. În primul rând ar trebui să vedem pe Bitcoin, nu? Bam, dăm așa, vedem dacă se vede. Ia stai așa. Să confirme toată lumea că se vede. 47 acum. Momentan Bitcoin. Mulți zic de ce suntem atât de bullish când Bitcoin e gata să facă crash de aici. În condițiile în care Bitcoin era 72.000. În condițiile în care în sfârșit a urcat peste 70.000 și acum face o mică corecție. Important e să menține nivelul ăsta de aici, din punctul meu de vedere, cel de 71.4, 71.5 ar fi important un pic la nivel micro, la macro. Mie mi se pare super clean, adică retestul ăsta pe care îl face acum e foarte clean. E clean. Respingere din all-time high, s-a dus fix până în all-time high. Retest acum peste zona asta de fostul high, de acolo de unde era mai. Pe ecran, doar ce e cu touch. Ok. Nu, dar oamenii văd. Că tu vezi unde văd eu cu degetul. Da. În zona asta de aici. Mi se pare foarte clean. Important e să nu pice sub 69.2, 69, regiunea asta de aici. Asta mi se pare important. Adică orice pullback în range-ul ăsta e un pullback normal pentru BTC. Corect. Plus că vin alegerile acum și de obicei Bitcoin performează după alegeri. Adică în alegeri ai putea să vezi ceva volatilitate pentru BTC. Noi suntem în 30, mâine 31, suntem la final de octombrie, care pentru Bitcoin cel puțin, da, știu că o să ziceți că altcoin-urile sunt unde sunt, știm. Vorbim și despre... pentru Bitcoin chiar a fost un octombrie. Corect, foarte corect. Da, cu toate că a început cu un fake-out. Ai văzut în zona de obicei, de 60.000. Ca fiecare din ultimele luni. Exact. Septembrie, toate au avut iulie și probabil și noiembrie. Probabil și noiembrie, doar ce noiembrie are volatilitate. Cel mai frumos ar fi Bitcoin all-time high înainte de alegeri, între 75-80.000 și aia era și teoria pe care am avut-o. Și după alegeri crash, oricine ar câștiga, deoarece, păi nu. Că dacă te gândești logic, câștigă Trump, deja este priced, câștigă Kamala, șoc și groază. Adică a câștigat Kamala, adică bum, știi? Adică oricum ai da-o, nu văd cum n-ar veni o corecție imediat după alegeri. Ce puțin așa o văd eu. Bă, sper să mă înșel. Dar cine câștigă? Eu zic că câștigă Trump. Tu ce zici, George? Ai o părere diferită crezi că poate Kamala să ducă? Bă, nu știu sincer.
dar pare mai strâns ca niciodată. Am văzut că au început Adică nu e la fel ca rezultatele de la alegeri. pool-uri. La pool-uri ai văzut, e Trump la 60 ceva la sută. Nu, doar pe Polymarket. Nu, e pe nu, Polymarket, doar da. Pe Polymarket, da, toate pariurile de pe Polymarket au inerție, pentru că în momentul în care oamenii cred că alegerile vor face, să zicem, 50,1% pentru unul dintre cei doi, evident că vor înclina foarte puternic pe majoritate, pentru că nu sunt proporționale. Ele sunt pe inerție. Da. Și adică, un pic bias dacă tu ai ști, spre exemplu, că... Trecut de 1000, George. Eu ți-am zis. 1400 ne trebuie. Da, nu? Nu, că s-a închis acolo la Chocolate Perez, acum trebuie să dau iar comanda, dar m-am oprit un pic, că m-am enervat. Deci, chestia asta cu Polymarket, m-am uitat și eu un pic și am încercat să înțeleg care e faza, până la urmă, de ce e așa de mare diferență între sondaje și Polymarket. Pentru că betul, dacă tu pariezi, nu pariezi pe ceea ce îți dorești, îți pariezi pe ceea ce crezi că se poate întâmpla for real. Și atunci, dacă la vot o să iasă, ca de obicei alegerile în America sunt atât de polarizante încât o să fie 50 plus ceva. S-ar putea totuși să fie o surpriză? Să fie una sorpresă aparativ, să fie una dintre rarele ocazii când nu o să fie 50, să fie 50 ok, da, deci să fie distanță mare. Păi dacă te uiți la toate swing state-urile, Trump câștigă în toate momentan. Dar sunt silent voteri ăia pe care nu știi și nici n-apar în pool-uri și aia sunt democrație de obicei. Ăia sunt bătălie. Acolo e bătălia. Da, sincer nu am văzut niciodată. Uite, putem să facem un experiment dacă deschid acum CNN-ul. Da. Nu am văzut niciodată coverage de genul ăsta. Adică ne uitam cu Andrei și ne uitam gură cască, deci îți arată Kamala, e forță, alegătorii, e Kamala și după care o declarație controversată a lui Trump. Foarte scurt, știi? Și după aia e Kamala. Okay. Și uite ceva controversat de la Trump. Da. Și zici, mamă, ăsta ori e nebun, ori e un monstru, ori chiar e fascist sau nazist. Dar Kamala sigur este un înger. Da, păi da, n-ai de ales. Păi e CNN. Dar nu la CNN, MSNBC, la Fox. În afară de, ai văzut și la Fox? Până și la Fox ai văzut? Doar că nu e atât de părtinitor, adică nu e atât de dus. Bine, asta nici n-are nevoie, îl are pe Elon, nu? Ai văzut raliurile lui Elon? Da. Acum, din ultima perioadă, zici că el candidează. Adică nu zici că Trump. Elon e all-in, că dacă nu iese Trump, Elon trebuie să-și mute toate operațiunile din America. Ca și toată piața de cripto. Știi care e singurul pe piața de cripto care a fost pro? Brad Garlinghouse de la XRP. E singurul care a fost pro Kamala. E singurul. Deci dacă câștigă Kamala, probabil XRP o să aibă cea mai multe câștiguri. Au și donat foarte mulți bani, dar e cam singurii care au ales pârghia cealaltă. Oricum, e prima dată când aud, de când urmăresc alegerile din Statele Unite, când văd atât de mulți oameni din zona de tehnologie care înclină spre Trump. Nu vorbesc de opțiunile noastre, vorbesc despre ceea ce efectiv vezi că spun deschis și încotro înclină. De la noi de aici, din România, din Europa, când te uiți către America, zici, bă, o nebunită aia, dar în realitate nu cred că asta, cei mai mulți români, dacă te uiți la orice televiziune de la noi, nu o să zici decât de rău de Trump. Corect, da. Și dacă cumva, știi cumva, e ca la România TV, ca la Realitate, ca la Antena 3. Vezi doar despre ăla-altul de rău, știi? Și despre domnul Ciucă, numai de bine, să zicem. Nu îmi dau un exemplu aleator, random. Da? Dar dacă intri un pic down the rabbit hole și te duci, are niște ciudățenii. Dar nu e nebun. Da, nu e. Nebun nu e. Dar are ciudat, e sigur. Ciudat. E ciudat. Extreme. Nu, e ciudat. Trump? Da. Da, păi n-are cum să nu fie. Toți președinții americani sunt ciudați. Obama nu era. Hai mă, la discurs era one of a kind. Adică tot ceva ciudat avea la discurs. Ciudat în sensul era pozitiv. Ciudat, să zicem, în sensul pozitiv. Dar totuși avea o chestie la discurs. Trump e bufonul clasei. Trump e genul ăsta de om care iese în evidență, care se aduce la WrestleMania și rade. Fie că e un lucru bun sau rău, Trump iese în evidență. E genul ăla care atrage atenția, indiferent prin ce.
Da. Ceea ce poate fi bun și eu cred că e ceea ce oamenii vor după 3-4 ani de inflație, de perioadă mai nefastă. Eu cred că ce are nevoie economia în momentul de față americană, dacă mă întreb pe mine. Cred că are nevoie de treabă. Dar nu poate... Ne-au prostit, avem probleme cu sunetul. Ne-au prostit. Avem ceva probleme cu sunetul. Întrerupere. Întrerupere de sunet n-are. Unde? Nu se aude. Păi pare că se aude. Nu știu de ce nu se aude. Ia să Sunteți pe mut? Nu suntem pe mut? Nu suntem pe mut. Am apăsat pe ceva? Nu cred că am apăsat pe nimic. Adică ar trebui să se audă. Nu se aude. Nu se aude. Eu aud și văd bine. Dar bine se aude. Eu asta mă cel mai tare. Băi, uite, se aude. Eu asta mă cel mai tare la oameni care zic da sau nu. Și că se întrerupe. Suntem doar 1247 pe live. Mai sunați-vă prietenii. Adică nu știu, Sunați-vă prietenii. Mai tare, George. Sunați-vă toți prietenii să vină la vot, să vină pe live. Așa, deci ce vreau să zic, Daniel? Cred că George a lăsat volumul la glas mai aici. Ne-au prostit ăștia pe toți și ceea ce se încearcă și la noi. Unde semănăm noi cu America? Vorbeam mai devreme de chestia asta. Că ne-au prostit că n-ai cum, trebuie să alegi. Ori ăla, ori aia. Bă, pe bune, ai tot America? Bă, sunt mai mulți acolo. Sunt mai multe doi. Și sunt mai multe de doi din mai multe puncte de vedere. Nu e vorba doar că... Dar serios acum să aduci tot procesul de vot în doi oameni, lucru care se va întâmpla și la noi. Păi da, asta e... Este cea mai mare fentă. Dar cum e să-l aduci fără act de identitate? Asta mi se pare cea mai tare parte din Statele Unite. Bă, cea mai tare țară, cea mai prima economie din lume. La ce te referi fără Sunt oameni care votează acolo fără act de identitate. Poți să te duci, deci în Statele Unite... Ia zi, cum te urci un avion fără act de identitate? Ia zi. Te mergi și odată dacă ești în Schengen. În Schengen, da? Dar la vot te duci? La vot nu. Deci în Statele Unite ești obligat să te legitimezi, în orice moment te întreabă orice fel de ofițer al legii. Mai puțin... Se aude rău de tot. Stai mă că ne bruiază ăștia, mă ne cenzurează. Se aude și se vede, dar ciocolată tot nu apare. Asta zice că se aude și se vede. Ne bruiază. Păi când ai început să vorbești despre Trump și ai zis că e un pic... YouTube-ul, vezi YouTube-ul. YouTube-ul, mă. Ce-a pățit Joe Rogan, ce suntem noi? Nu suntem mărunțiși. Știi, zicem ramp de acum încolo. Deci zicem ramp, nu mai zicem. Ramp. Man down. Ok, da, exact. Cred că de asta se poate, da. Intra și ieșiția, se aude bine, refresh. Dar se poate ca YouTube-ul să fie jucat o festă, pentru că... Ai văzut partea cu Rogan? Podcastul de la... Nu a fost aia. Am arătat-o pe live, am căutat. Deci, vedem. Ce ai căutat tu, dacă vrei să cauți podcastul lui Trump cu Joe Rogan? Cum ai scris tu pe YouTube? Joe Rogan, Trump, nimic, a? Așa ai căutat, nimic, da. Bă, nimic. Ia puteți acum. Acum merge. Hai să vedem cum se vede azi. Hai să vedem dacă merge, da. Ia, stai că ne uităm. Că luni, puteți să vedeți la noi pe live, că luni nu găseai. Trump Rogan. Mai repede de Gigi Becali și de Șumudică decât... Șumudică e peste tot. Uite, e. Primul, vezi? E primul. Gata, s-a rezolvat. E primul. Deci eu eram eu cu Andrei acolo și am verificat, am dat căutare și nu se găsea. A fost clară, a fost... Da, deci... S-a încercat. E posibil, dacă vorbim despre asta, acum înainte de alegere, e posibil să cenzureze un pic treaba. Bine, SUA ca SUA, dar în România, asta zic. Nu știu. În România ce? Cam tot aceeași Tot chestie. acolo vor să ne ducă. Acolo, bine că mi-ai zis. Mulțumesc că m-ai întrebat. Gata, pregătiți-vă, luați-vă popcorn-ul, eu stau așa. Deci, eu am și stat de vorbă câțiva dintre ei. Bă, stai și te uiți la ei Am văzut? și te întrebi. Bă, numai ta avem. Aia vreau să zic. Bă, numai atât. E mai rău ca niciodată. Bă, e mai rău ca niciodată. Nu e mai rău ca niciodată, că am mai văzut cazuri. Ești tu prea tânăr. E mai rău ca niciodată pentru vârsta mea. Da. Deci, opțiunile stai și te sunt... Bă, pe bune. Și aud oameni cu educație, cu un pic de școală, cu un pic de internet, ca să zic așa, care îmi spun, bă, tu ai văzut ce zic ăștia, știi, când zice ăștia. Zice că intră Ciolacu cu Simion în turul 2, mă. Și acum intri în chestia cu votul util. Bă, trebuie să ne luptăm, să nu intre ăla, că trebuie să-l așteptăm pe ăla altul. Știi, și dintr-o dată, bă, stai un pic. Încă n-am avut turul 1, să învarză pământ toți. Nu e unul să zici că este candidatul ideal. Da, nu e. Nu avem niciunul ca să zici, mă duc cu tot sufletul, o să fac campanie, mă duc la adunații Copăceni, bat eu la toate porțile, iau unul câte unul și eu mă duc și vreau să aduc voturi pentru
viitorul României. Nu e unul din ăsta care să zici, mă ridic de pe canapea, mă să lupt pentru el. Nu avem. Dar chiar și așa, încă n-au ajuns să ia 2 în turul 2. Încă n-au ajuns. Da, nu știu, n-am. Și se încearcă să ni se bage în cap chestia asta, că n-ai de ales. Nu poți, mă, pe bune. Este exact ca în America. La chestia asta semănăm. În aceeași fentă. Trebuie să alegi între ăștia 2, că atâta s-a putut. Da, e un pic trist, ce-ai drept. E un pic trist, dar nu cred că se va schimba momentan. Cum ar putea fi un proces de vot corect? Adică nu prea ai cum. Ba da. Prin ce? Bă, simplu. În primul rând, înainte să candidezi, înainte să iei postul, înainte să candidezi, prima oară trebuie să prezinți, să treci pe la cum spunem, o chestie asta, un panel din ăsta de psihologi, care să te verifice dacă ești întreg. Da. Ar trebui, nu? Să faci analizele medicale înainte să candidezi. Bă, dacă câștigi, s-ar putea să câștigi. Bă, dar să nu mori. Câtă vreme ajungi la post acolo, că e nasol pentru noi toți. Că poate tu vrei, dar trebuie să și poți. Corect, da. Deci asta, nebun, sănătate, deci să te luăm întâi aici. Păi și să-ți dăm măcar, nu să zic bacalaureatul, că ar fi greu. Pentru unii ar fi greu. Măcar să poată să lege o frază coerentă, nu? Nu o frază. Să răspundă la un test grilă. Ok. Deci nu matematică. Bă, măcar un test grilă. Bă, niște chestii de bază. Faptul că tu ești bine intenționat, faptul că tu... De mai încoa, poate, nu știu, sau de întrerup de la ceva, habar n-am. Dar eu n-am văzut nicio problemă de sunet, adică YouTube nu zice că nu nicio problemă. Eu aud foarte bine pe amândoi. Dar mie mi se întâmplă foarte des, ca în streamer sau în OBS să arate bine și când vrei să nu fie ok. Da, așa e. Se mai întâmplă, e de la ei. Deci, ca să închid subiectul, cred că merităm, la cât de mulți suntem și a crescut produsul intern brut. Oamenii au mai călătorit pe afară, am mai văzut, avem un pic de internet. Nu suntem toți proști. Corect, da. Ar trebui ca ăla care vrea să fie în fruntea noastră să nu vină la doamna Esca în interviu și să spună ce vă recomandă ca președinte României. Sunt un român ca toți românii. Boss, nu! Aș vrea să fii mai bun ca ăștia. Dar știi, eu nu văd un plan de la... Aia zic. Da, asta. Și ce o să faceți? O să faceți să fie bine, că să ne luptăm pentru România și o să mergem pe calea aia bună. Care? Cum faci? Cum? Zi. Cred că se întreabă pe sună că vorbim de politică. Zic să mă mutăm la Binance Blockchain Week. Ce s-a întâmplat? Eu asta zic, nu? Nu e așa? Am înțeles. Dezbaterea politică cam așa. Dezbaterea politică, deci în SUA, eu zic Trump, tu zici. Spre Trump. Trump și... scuze, Ramp, papa. Sincer, uite, o să fac un anunț în premieră aici. Nu pariez pe niciunul dintre ei, pentru că oricând se poate schimba până în ultima clipă. Și nu spun chestia asta ca să mă acopăr, că nu mă ascund după deget. Nu este încă jucată până în ultima clipă. Este una dintre rarele ocazii în care se va lupta până în ultima clipă chestia asta. Și la noi, și la ei. Și sincer, nu-mi place niciunul dintre ei. Nici la ei, nici la noi. Exact. Da. Păi, și atunci, de ce să mă refuz să aleg ceva ce nu-mi place? Corect, dar dacă nu alegi tu, aleg alții pentru tine. Votul util. Pentru tine. Deci am văzut o chestie, din nou, o să sune a prostie. I-am înjurat toată viața pe aia pe care au zis că nu ar să mergem la vot. Dar gândește-te un pic la o chestie. Ce s-ar întâmpla? Dacă n-ar merge nimeni. Exact. Dacă și-ai avea prag, nu? De exemplu, dacă n-ai nici o opțiune și există prag? Nu știu dacă există prag. Gen dacă votează, nu știu, milioane sau... Cred că cumva undeva în lege este un prag. Dar trebuie să verifici chestia asta. Dar gândește-te la chestia asta că ar fi cel mai puternic vot negativ împotriva întregii clase politice. Eu am avut la interviu la IGDLC, ce acum, să zic, faza tristă, că am râs. Am avut oameni foarte puternici din punct de vedere business. Și nu e vorba doar de Cristian Ețiu, pe care i-am întrebat: business bun, aveți familia în regulă, sunteți un om realizat. De ce nu vă implicați în politică? De ce nu faceți un partid? De ce nu faceți un partid? De ce nu candidați într-o funcție publică ca să luați experiența asta de antreprenoriat de business și să o duceți în comunitate mai departe? Că una este să-ți rezolvi ție situația financiară, pentru familia ta, apoi pentru familiile prietenilor tăi, pentru familiile angajaților tăi, pentru business și pentru acționari. Este o mare realizare, sunt foarte puțini oameni care în viața asta reușesc să facă bine pentru mult mai mulți decât doar pentru ei. Mulți dintre noi nu reușim, dar sunt unii care reușesc. Ăia cred eu că dintre ăia trebuie să selectăm, poate, să se creeze un grup, poate, de oameni care să facă pentru prima dată în România un adevărat partid
liberal. De-aia nu Sau vor. conservator. Corect, dar nu vor. Și de ce nu vor? Că nu vor să bage în caracatiță. Adică unii care au deja bani zic, bă, de ce îmi pun eu mintea să mă bag în politică, să mă bage ăștia la pârnai, nu știu. Uite, pentru asta, de exemplu, l-apreciez pe Trump, știi? Așa. El fiind domn de afacerea asta, ce mai doar la 80 de ani și să apuce el de politică să facă toate astea, știi? Da. Dar bă, are bani, nu zici că nu are bani, are Dar Trump e Tower, are evident, toate ce astea. zici tu e evident. Și așa, la prima vedere înțelegem cu toții, dar mai e un strat. Sunt oameni care înțeleg chestia asta și înțeleg, bă, n-are cum să fie ușor. Trebuie să te bagi în chestia asta că vrei să faci schimbarea. Că dacă era ușor, o făceau toți. Da? Așa e. Problema apare Dar când cine sacrifică? Trebuie să găsești... Exact. Da, trebuie să ai Pentru că- sacrificiu. Da. ideea cu care vreau să vă las asta este că oamenii realizați, dacă se bagă în politică, aleg conștient un sacrificiu pe care niciun om normal, că Nu, de-aia nu l-ar face, a trecut da. pe lângă două tentative de Exact, asasinat da. și încă mai candidează, bă, pe bune, ăla dacă se uită în viitorul lui, nu cred că vede un mandat întreg terminat. Da? Da. Cu toată, hai să zicem că poate mai prinde încă 5-6 ani, bă, pe bune, poate nu e miliardar, bă, dar niște zeci, sute de milioane are. Mar-a-Lago, nu știu dacă știți, păi nene, este un paradis pe pământ, chestia aia este una dintre cele mai scumpe proprietăți din lume. Să ai chestia aia, care oricum produce pentru tine, că tot mai vine să joci golf acolo, doar să stai toată ziua cu picioarele în sus la Mar-a-Lago să bei să joci golf. Ar putea să stea liniștit Tot restul la zilelor lui. Și nu doar el, generații mai Exact, încolo. doar din Mar-a-Lago, care e al lui. Și acum, vine înapoi în România. Ce mi-au spus oamenii? Mi-au zis, zice, George, am vrut. Așa am vorbit cu familia și le-am zis, vreau să fac chestia asta. Dacă vreți să facem o schimbare în țara asta, nu putem să stăm doar pe margine și să înjurăm pe aia de acolo. Și mi-au zis, zice, dacă te duci, noi plecăm de acasă. Familia lui au zis că pleacă de acasă. Și am zis, de ce? Zice, pentru că avem prieteni care au încercat chestia asta și și-au distrus familiile. Da, așa e. Așa e. Deoarece să faci foarte mulți dinamici, să zicem, atât ce intri în zona asta politică și deranjezi foarte multe persoane. Și când deranjezi, nu știi de unde vine, știi? Lăsați politica, ne ia somnul, inclusiv pe Brătucu! Hai să dăm ceva. Da. Vreau să închei Hai cu că am ceva. vorbit destul. Să pună pe biletul de bani. vot. Ar fi frumos pe biletul de vot să pună, să ai toți candidații acolo și să zici, bă, să ai o rubrică în care să zică, bă, altul sau alții. Bă, nu, știi care e Alții. concluzia? Ce Adică zicea? alții. Pur și simplu votezi alții. Dacă nu ne plac ăștia care sunt, alții. Facem alegeri într-un De an de acord. zile. Da, alții. De ce nu există asta? Zicea cineva în comentarii foarte bine, în legătură cu ce ziceați voi mai devreme, că candidații clar ar trebui să dea un test de IQ, dar și votanții ar trebui să treacă un test de IQ. Nu. Adică sunt... Nu. Votanții să voteze oricine și eventual fără carte de identitate, cum se întâmplă în anumite țări mult mai mari și mai impunătoare și mai puternice decât noi, că așa e normal, așa e democrația. Hai să terminăm cu politica că... Corect, asta zic și eu. Mai avem de văzut. În Statele Unite, săptămâna viitoare pe vremea asta o să cam știm despre ce e vorba. Clar, ne așteaptă Săptămâna de câteva aici zile încolo o să foarte... cam știm despre ce e vorba. În România mai durează. În România mai durează și puteți să vă mai dați seama despre ce se întâmplă. Suntem întâi. Abia au început scandalurile, abia au început bârfele, chicotelele. Mai avem. Da, mai e. Dar asta, vreau să ajung acolo că urmează câte zile, nu? 5-6 zile de foc. Marți, dar înainte ai șomajul care vine. Deci ai șomajul vineri, la fix pe și ai PC-ul mâine. Ai PC-ul mâine, inflația PC, așa, ai șomajul și apoi ai alegerile marți și joi FOMC. Da, și în seara asta ai Meta. Și în seara asta ai Meta Earnings și Microsoft. Și Microsoft și mâine Microsoft. Apple cu Amazon. Și mâine Apple și Amazon și ieri am avut Google care a raportat extrem de bine. AMD-ul Eu a am fost... zis la început că vor anunța bine, toată lumea va anunța foarte bine. Corect, da. Anul ăsta cred că se încheie extrem. Anul ăsta se încheie. În general, trimestru 4 e trimestrul în care raportează bine pentru trimestru 3 și de asta există și October și toate vorbele astea. Și în general, după aia vine Black Friday, companiile arată bine. Sfârșitul anului totdeauna e blană. Eu trec Q4 arată bine în general. Da, pentru toate viețile, dar noiembrie mai are volatilitate. Da, corect. Mai are, da, spre osebire de octombrie, care nu e chiar de volatil. Dar ce zici de prețul aurului? Adică ai văzut aurul, Bitcoin n-a făcut all-time high, aurul data asta, după ce a stat în lateral multă vreme, a făcut all-time high și la aur aici nu vorbim de 10 miliarde, 50 când urcă de asta, vorbim de trilioane sau multe miliarde odată ce urcă 1%. Deci aurul are de la 2000, care a fost all-time high-ului pentru mult timp, acum e 2700, dacă nu mă înșel, 2700 și ceva. Da, 2700 deci undeva la 30%, da?
doar 6 luni. 30% la 13 milioane înseamnă undeva o creștere de vreo 3-4 trilioane per total, market cap pentru aur în câteva luni. Singurul lucru care pot să-l spun e felicitări Peter Schiff în sfârșit, după ani de zile. Nu vrei să zici felicitări Am că ne-a bătut mici inflația, mă. Lasă-mă. Zi-mă felicitări Sailor pentru care 8 miliarde. În ultimul an, da. În ultimul 11 nu știu dacă a reușit să o bată de când a fost ultimul all-time high, dar nu contează. E clar că oamenii au o frică de ceva în momentul de față. Corect. Crește aurul Există ceva, o frică în legătură cu ceva. Da. Fie că vorbim de chestiile geopolitice, fie că vorbim de risking pe partea politică, fie că vorbim de orice am vorbit, în ultimii ani există o frică. Și sunt foarte curios dacă frica asta se traduce în inversul ei, adică în creștere economică globală, ceea ce pare plauzibil în momentul de față, sau dacă o să vedem până la urmă. Da, interesant cine cumpără. Știi că sunt multe zvonuri care ar cumpăra, nu știu, Rusia, care ar cumpăra China, care ar cumpăra Arabia Saudită, care, știi, zvonuri de astea. Acum, crește aurul pentru că vine instabilitate sau chiar cumpără cineva și duce prețul? Adică cumpără cineva e de risking. E de risking. Asta efectiv e de risking. Știi că istoria nu e de partea noastră când aurul crește, că la fel ca în 2008, exact. 2006-2008, același lucru, același lucru când a urcat aurul destul de agresiv, am avut recesiunea la câteva luni distanță, cred că undeva 6-8 luni în zona asta. Deci dacă aurul nu se potolește, ar putea fi o problemă și cu obligațiunile, aici vorbim de yield. Câțiva factori, că există și inversiunea revenirea la normal după inversiunea pe dobânda obligațiunilor, care de obicei semnalează intrarea într-o recesiune la ceva timp. Adică noi avem factori care ne spun că urmează o recesiune și până la urmă suntem de acord și vorbim oricum de câțiva ani de faptul că urmează o recesiune, că s-au printat bani mult mai mulți decât ne-am fi putut închipui atunci, după COVID, da? Și atunci, la un moment dat, e clar că trebuie să vină o recesiune, trebuie să vină ceva care să spele toată situația asta. Dacă cumva în momentul de față, 2024-2025, reușim să trecem printr-un soft sau no landing, asta nu înseamnă că nu o să mai vină. Corect, poate să vină 2027, 2028, depinde cât e lagul ăsta, dar nu poate să-l țină. Știi, uite, Jerome Powell acum încearcă softul ăla. Că probabil va tăia din nou 25 de puncte de bază. Nu cred că nu va tăia, chiar dacă inflația a urcat un pic. E vorba de șomaj, că acolo e cheia de obicei. Atât timp cât șomajul rămâne, că mulți zic, șomajul să pice. Nu e adevărat. Dacă pică șomajul acum, ar fi destul de negativ, deoarece probabil Jerome ar zice, piața muncii încă e destul de tight și nu e sau netight, știi? Adică și nu e. Trebuie să rămână peste 4 șomajul miercuri ca să fie ok. Orice sub 4 ar fi problema, zice. Adică ar trebui să fi neașteptat. Ar fi neașteptat, da. Le-ar dea de gândit faptul că au tăiat prea devreme, pentru că lupta cu inflația nu era, în momentul în care au făcut prima tăiere, nu era terminată, erau la 2.7 dacă nu mă înșel, sau 2.8. Și atunci ar putea să vadă lucrurile ca și cum, ne-am grăbit, trebuia să mai ținem pentru că piața muncii arată bine, deși, pe de altă parte, paradigma e diferită față de comparațiile pe care noi le facem cu piața muncii, față de recesiunile. Suntem într-o eră digitală diferită de tot ceea ce a trăit planeta. În principal Statele Unite în ultimele recesiuni. Așa și atunci ceea ce vedem pe cifrele pe care le vedem pe șomaj sunt niște joburi create la care nu ne-am fi așteptat și pe care nu le-am fi văzut în 2007 când a fost ultima mare criză. Atunci lucrurile sunt puțin diferite din punctul ăsta de vedere și de aici și problema lor. Tocmai că mie mi se pare că lucrurile merg înspre o amânare foarte bună a unei posibile recesiuni în momentul de față. Cred că tocmai oamenii au trecut și lumea a trecut printr-o oareșcare recesiune, dar neconfirmată, în toți anii ăștia cu super mare inflație și cu probleme economice și cu disponibilizări, foarte multe companii. Inclusiv azi ascultam oameni care spuneau, anul trecut am fost dat afară dintr-o companie de tech într-o șarjă de disponibilizări. Am avut câțiva ani destul de răi. Cred că o să vedem încă o amânare până la recesiunea aia la care ne gândim cu toții, la Doom-ul ăla, la Black Swan-ul. Ok, deci tu crezi că chiar dacă vine ceva e mai mild, nu e... Adică... Cred că nu vine acum. Cred că o să vină ceva rău. Deci nu vezi nici în 2025. Nu. Vezi că, știi, oamenii se așteaptă la asta. Asta e chestia. Uite, de exemplu, a făcut Melissa un video despre recesiunea, a făcut 11.000 de vizualizări.
Adică 11.000. A făcut despre raport, nu știu ce, 3.000 de vizualizări. Adică oamenii au tendința în continuare să dea click pe recesiune. Evident, adică pare că o așteaptă, pare că recesiune. Oamenii abia așteaptă căderea. Știi de ce? Mai ales în România. E o chestie în care funcționează mult mai bine în România, pentru că românii trăiesc cu banii la saltea. Românii, în general, trăiesc cu banii la saltea. De ce trăiesc românii cu banii la saltea? Pentru vremuri grele. Asta e genetică la noi de mult timp. Ok, și vor să vină vremurile grele, nu? Ca să folosească banii de la saltea? Sau? Bă, e o chestie psihologică, poate sună ciudat, dar de foarte multe ori oamenii se simt bine când ei au avut dreptate și au ținut bine banii la saltea și în momentul în care oamenii ar prefera că decât să meargă bine tuturor, să meargă rău tuturor și ei să fie avut banii la saltea ca să zică, bă, bine că am fost eu șmecher să țin banii la saltea, lasă tu maricica vecina mea care mănâncă, nu mai poate să foame, poate recesiune. Corect. Că eu am ținut banii la saltea. E o chestie... Băi, eu recunoaște nimeni. Eu am știut. Nu vreau să recunoască nimeni, dar e chestia asta de show-off, așa. Băi, eu eram pregătit. Deci dacă eram pregătit, 10 ani eram pregătit în care inflația mi-a mâncat 50.000%. Dacă ai vrea în termen de fond de investiții, Maricica ar spune, eu am avut hedge-ul ăsta împotriva posibilității, că am avut banii la saltea. Știi? Și cred că asta e o chestie pe care oamenii o așteaptă. De ce Kiyosaki e super celebru de 30 de ani? De când zice că vine cea mai mare criză de lume și că se prăbușește planeta și că murim toți de foame și... Pentru că el este dintr-un faliment în altul. Da, și oamenii abia așteaptă. Oamenii abia așteaptă să cadă toate piețele imobiliare. Oamenii, dacă mâine ar putea să vină în România cea mai mare prăbușire imobiliară, toată lumea ar semna. Toată lumea ar zice da. Păi pe live-uri toată lumea zice, când vine crash-ul? Când vine crash-ul pe imobiliare? Când vine? Nu știu, din ce văd eu nu prea vine crash-ul. Vine crash-ul pe imobiliare, George? Că tu mai ai contact așa. Ce vorbeam de prețurile mai devreme? Ce prețuri? La imobiliare. Din Dubai? Da, vorbeam. Nu, aici habar n-am. Da. Nu m-am priceput niciodată. Nu m-a prins niciodată febra cu proprietățile. Nu, ziceam din România. Da, din România. Crezi că vine un crash pe piața imobiliară din România? Așa. Hai să facem chestia asta împreună. Hai. Index așa. Properties Europe. Așa. Uite, European Residential Markets, ia să vedem. Care? Primul, el primul. De la Deloitte. Okay. Ăla de pe Deloitte. Da, bun. Asta de la Deloitte e blanc. Vă arătăm și voi imediat. Aveți puțină răbdare să-l găsim și așa. Și acum dacă deschizi, dacă se deschide. Dacă deschizi raportul de la Deloitte, să meargă, și le iei pe capitale. Așa. Dăm în jos sau? Mai de. Să vedem unde e. Stai să vadă și oamenii. Unde ia deschide-l pe ăsta un pic ca să vadă oamenii. Păi e aici, nu am ce să deschid la el, adică ce să deschid. Se vede acum pe PDF. Se vede pe ecran. Uite, deci cât e prețul în Budapesta? Deci Budapesta, dintre toate țările, a avut cea mai mare creștere a prețurilor cu 13,9% între 2023-2024 și cât e metru pătrat? Ca să înțeleagă toată lumea? 1315 din ce văd eu acolo, nu? 1315, ăla nu e Bosnia și Herțegovina. E Bosnia, dar nu știu de ce. Cred că poate trebuie să dăm mai jos, dar ce Budapest, știi? Nu, doar zice că e creștere. Ok. Parisul are 14.900 și Bosnia și Herțegovina este în momentul ăsta cel mai mic preț. Cel mai mic, 1.300, da. Ok, și acum dacă mai scrollezi un pic. Așa. Mai de, că mai dăm. Stai să văd dacă se vede, știi? Ca să... Perfect, se vede. Așa. Mai de. Da. Mai, că vreau să ajung la capitalele. Undeva, da. Uite. Aici? Stai așa. Yes. Nu, asta e densitatea. Mai jos, nu? Dai tu cu mâna, că ai poți pe ecran, știi? Să dai. Nu, că noi nu știm cu din astea că... Așa, number of dwellings. Unde mă, că nu l-am prins. Ăsta e nou. Uite-mă. Ăsta. Ia. Uite un pic la graficul ăsta. Fă mare harta asta ca să vadă oamenii. Așa. Și acum ziceți-mi voi un pic. Care e cea mai ieftină capitală? Care e cea mai ieftină capitală din Europa? Eu am mai zis. Care? Păi se poate observa, nu? Da. Deci se poate observa. Eu am mai zis. Există excepția Bosnia. Bosnia, dar Bosnia nu e europeană. Și ai război în continuare. Și ai război. Nu război, ai tensiuni. Ai tensiuni, da? Serbia, care e pământ, dar putea țigări pentru că încă n-au banat fumatul. Da, dar au venit e sărăchie, dar au venit chinezii blană. Este 1697 pe metru și România este la 1504.
Bucureștiul, media este trasă în jos evident de orașele mai mici, dar cu toate astea, Bucureștiul încă nu a sărit de 1700 de euro pe metru. Da, Și deci acum- încă e undervalued, nu? Având în vedere că am Nu e, intrat nu e și- undervalued, nu. Nu e undervalued. Valoarea este dată. Cum Ok. stabilim valoarea unui bun? Valoarea este dată simplu. Cerere și ofertă, nu? Exact. Cineva trebuie să dea banii aia acum. Vorba la domnul Țiriac. Câți bani am? Câți bani am în buzunar? Ce valoare are ce am eu dacă îmi dă cineva bani pe ce am eu de vândut? Mi se pare corect. Corect. În momentul ăsta, cererea și oferta țin în momentul ăsta fondul imobiliar de la noi în cel mai jos punct. Este ca și cum te uiți la harta asta și zici că Bitcoin e la 10.000. Da, toată Ok. lumea spune că, că ține da, bani. de acord, da. Asta înseamnă că există Deci dacă pot să vă dau un pic oportunitate de creștere, nu? Dacă vreți să vă Asta dau zic. un pic de alfa, că românii sunt fierți pe imobiliare, dacă aveți bani pe la saltele și prin bănci, cumpărați proprietăți în marile orașe, unde există potențial de a le vinde, pentru că Ce s-a întâmplat cu stai un pic, că în România non-financial advice? non-financial advice. Da, și pe lângă asta, în momentul de față, ce spui tu e fără credit, pentru că în momentul de față nu e un moment bun de făcut o investiție imobiliară, având în vedere dobânda de Având în referință. vedere dobânda, plus că dobânda în România e mare față de Europa, adică, de exemplu, în toate țările astea, dobânda e la 2-3%. Dar tot românul abia așteaptă să pice piața imobiliară ca să-și ia apartamente în București. De ani de zile, Păi de 10 de asta nu 15 pică, ani. păi de asta Eu nu pică, păi asta zic. Am mai Cum vorbit de așteaptă treaba asta. Bitcoin-ul la 10.000. Am mai vorbit de treaba asta la un moment dat într-un podcast sau undeva într-un live și au venit zeci de comentarii de la oameni și discuții pe care le-am avut în privat de la oameni care au zis bă, fix prin asta am trecut. Aveam niște bani și eram pregătit să fac un credit și am zis nu, că tot aud că piața e cam umflată în București, că n-are cum să mai reziste, că n-are cum să... Și ce vreau să scot în evidență e că și dacă vine o criză imobiliară, București o să fie cel mai puțin afectat din pricina ofertei, cererii. Pentru că în București oamenii doar vin, foarte puțin pleacă din București. La un moment dat se satură de chirie, la un moment dat încep să-și facă o familie, la un moment dat oamenii zic, bă, trebuie să-mi iau casa mea. Da. Toți ăștia care vin, zeci de mii, sute de mii. Și mai e o Da, chestie, stai mai un pic, vin, că mai vin izraelienii, mai vin sri-lankezii, mai vin, adică niște ucrainienii, oameni, mai nu vin am toți terminat de spus ideea aia și sunt oameni care cred că eu acum le-am să se cumpere în București. N-am terminat ideea. Ok. Să cumpere, dar să aștepte corecție. Faceți cum ce buhnici crește în 2 ani și plângeți toți. Auzi? Așa se zice de ani de zile, dar nu asta am vrut să zic. Eu nu am zis că trebuie să toată lumea să cumpere în momentul ăsta. Ce încerc eu să explic este că noi suntem într-o conjunctură în care fondul imobiliar, oferta din fondul imobiliar este încă peste cerere. Încă nu este destulă cerere. Și asta din mai multe puncte de vedere. În primul rând, natalitatea este în scădere. Nu facem destui copii, nu vine destulă lume din spate. Încă se pleacă masiv din țara asta, jumătate din tineri pleacă în străinătate, mai durează niște ani până când vom avea, cu puțin noroc, dacă atragem destui bani europeni, fenomenul acela polonez al întoarcerii diasporei. Da. Că în Polonia, în momentul ăsta, este adevăratul tigru economic al Europei, pentru că li s-au întors foarte mulți oameni productivi. Cei mai productivi români nu sunt în România în momentul ăsta. Că dacă ai nevoie de cineva să te sfunde Buda, te rupe un băiat de pe OLX cu 500 de lei doar să se prezinte la ușă. Adică este foarte scump orice fel de serviciu dacă găsești pe cineva care să-ți repare ceva. Da? Deci oamenii noștri Să vezi cum e în Olanda. Deci pe tema asta. nu spun că e momentul acum, dar spun că potențialul este foarte mare din mai multe puncte de vedere. Ai un oraș mare care are toată infrastructura și toate oportunitățile oricărui alt oraș mare din Europa, bonus, safety și costul vieții care este mai mic. Da? Bucureștiul este mai safe decât Amsterdamul? În unele zone, da. În toate zonele posibile și imposibile. În unele zone, da, în unele nu. Acum nu știu, n-am avut nicio problemă. Adică nu e safe Bucureștiul. Nu ziceam de Amsterdam. Am că s-a dus Ziceam de Amsterdam. Da. Așa, deci avem chestia asta, este încă safe, este încă ieftin și este ieftin inclusiv pe imobiliare. În momentul ăsta Bucureștiul ar fi și mai ieftin decât este dacă n-ar veni atât de mulți oameni din restul țării. Sunt oameni care vin inclusiv din Cluj în București. Pentru că dacă îi întrebi pe cei din Cluj, da, mișto la Cluj, dar e scump, viața e complicată și asta și pentru că costă foarte mult să construiești acolo. Dacă oricine înțelege Clujul, nu e. Una este să construiești în Plata, alta este să construiești pe dealul ăla la 30-40 de grade și cu mari probleme de infrastructură și de înghesuială. Deci Bucureștiul atrage în continuare oameni, dar cu toate astea nu există presiune atât de mare pe oferta asta.
Nu există destulă presiune. Pentru că nu se întorc destui români încă, nu facem destui copii încă o dată și oamenii într-adevăr așteaptă o recesiune care eu nu mai cred sincer că ar trebui să vină, pentru că din punct de vedere pur economic, dacă te uiți la toate ingredientele, noi avem tot ce ne trebuie ca să nu intrăm în recesiune. Din nou, cu asteriscuri. Noi te referi la România. Păi da, România. Și nu doar România. Pentru că, și Europa e un continent îmbătrânit și aici... Așa și... Da. Nu, are foarte multe avantaje continentul ăsta. România a devenit cel mai mare exportator de gaze din Europa, are cel mai mare mix energetic din Europa și poate lua energie din foarte multe părți, are în continuare resursă umană, nu are extraordinar de multă, dar are suficientă, teren arabil, toate zonele climatice, conexiune bună, are siguranță, pentru că suntem în NATO. Deci sunt multe avantaje. Ingredientele sunt acolo. Sunt, da, ai nevoie Problema de noastră cea mai mare e leadership. Da, clar, am mai zis-o și eu. Și deficitul. Deci, din cauza faptului că avem niște idioți care ne guvernează, care pierd banii din fonduri europene, noi nu reușim să facem țara mai atractivă, în primul rând pentru români, și abia după aceea pentru investițiile străine și după aceea, în câțiva ani, dacă lucrurile astea se vor întâmpla, o să ne trezim în situația aia cum au pățit ungurii, care și cu Orban la putere le-au crescut prețurile 13% într-un an. Bă, enorm, 13% într-un an. Auziți despre criptomonede, mai vorbim și noi? Deci, uite, un trio minunat. Un trio minunat despre cripto. Care veți găsi. De criptomonede mai vorbim și noi. De criptomonezi, de bitcoin. Am înțeles, cu geopolitica, cu politica locală, cu politica Statelor Unite. Da, cu imobiliarele, am trecut prin toate. Cum am trecut, dar mi se pare interesant pentru cei care privești, deoarece au 3 opinii aici în legătură cu mai multe chestii, plus adaos pe anumite zone. Exact. Și chiar mi se pare interesant. Și dacă mă place, like-ul. Atât s-a putut, dar din punctul meu de vedere e conversația foarte, foarte bună. Despre ce vreau să vorbim? Lăsați pe chat, adică putem vorbi despre Binance Blockchain Week, despre Celestia. Hai să vorbim un pic despre Blockchain Week, să vedem. Hai să vorbim. Care e vibe-ul? Că până la urmă oamenii poate s-ar întreba, bă, merită să vii, nu merită, cum ar trebui să vezi un astfel de eveniment? Și din punctul meu de vedere, dacă ești doar un privitor de cripto și un om care nu ține neapărat să înceapă conversații, să facă networking, atunci clar nu ai de ce să vii la niciun fel de eveniment precum este asta. Eu aș zice diferit, dacă ai mai fost, poate nu, deoarece lucrurile se tot repetă pe la conferințele astea în general. Ok, dacă vrei să ai o dată one-time experience de genul ăsta. O dată sau de două, eu zic că merită, adică e o chestie pe care vrei să o experimentezi. Mai ales în perioade de astea în care ți se pare, poate ți se duce un pic suflu, bă, dacă îmi vezi că sunt 1000, nu știu câți oameni, cred că au fost 1000 de oameni, 500, 800, 1000 de oameni, posibil poate. Mai mult, posibil, nu știu. Habar n-am. Da, ceva pe acolo. O sumă de genul ăsta. Ce vreau să scot în evidență e că tu când stai acasă în fața calculatorului și ok, te mai uiți la Niță, te mai uiți la Brăducu, te mai uiți la Bucnici, te mai uiți la și mai vezi câțiva descrierați pe YouTube care vorbesc, da, domne, cripto, până la urmă noi credem, nu știu ce. Te simți totuși cumva singur, pentru că prietenii tăi poate zic, bă, tu ești tâmpit, ai pierdut banii prin criptomonede, de așa. Bă, o astfel de experiență, când vezi alți 1000 de rătăciți ca tine, strângi toți aici și oameni care o să vezi că au povești similare, o să vezi că dacă intri în conversații cu ei, au întâmpinat niște situații pe care și tu ai întâmpinat, e o chestie faină care te scoate un pic din mood-ul ăla pe care ți l-a dat ție piața în ultimii 2 ani. Că într-adevăr, 2 ani de zile de bear market îți dă de cele mai multe ori o să ai un mood de bă, n-are cum să mai întâmple nimic, asta am fost prost, cine m-a fi pus pe mine să cred în ăstea și așa mai departe. Un astfel de eveniment îți dă vibe-ul de bă, nu chiar sunt singurul și uite că sunt niște oameni care chiar lucrează și chiar fac chestiile astea, adică nu e totul o vrăjeală, nu e totul un meme coin, nu e totul, sunt oameni care chiar investesc, sunt niște companii care chiar investesc bani și chiar încearcă să facă chestiile astea posibile, nu? Și să facă ceva în industria asta. Dar da, nu, mie mi-a plăcut, dar acum depinde la câte conferințe te duci și ce vezi și ce faci. Dar vibe-ul foarte bun, pentru că probabil suntem în Dubai și probabil mulți din partea asiatică, cum ai zis tu azi,
au venit la conferința asta, față de Istanbul, de exemplu, unde nu erau atât de mulți din partea asiatică, doar ce era mai ușor pentru ei probabil să ajungă aici decât acolo. Și piața asiatică în continuare este foarte, foarte mare și de asta vibe-ul e mișto. Cine a fost? Nu știu, l-am văzut pe MM, de exemplu. Nu știu cum a ajuns pe acolo, dar era și el. Pe Guy de la Coinbiro l-am văzut. Pe Jessica, care acum lucrează din nou la Binance, de fapt din nou, lucrează acum la Binance, doar ce era la Coinbiro, și niște paneluri interesante, dar adică nimic extraordinar de fresh, adică n-am văzut așa. Nu o să primești niciodată alfa la un astfel de eveniment. Nu o să primești niște lucruri super hot la un astfel de eveniment. Nu, sunt niște conversații pe care, dacă ești super atent, dacă toată ziua capul tău e în cripto și dacă ești tot timpul acolo, nu o să ai niciodată la un astfel de eveniment. Dar vibe-ul, faptul că cunoști niște oameni, asculti niște povești asemănătoare cu ale tale, contează. Da, așa și eu. Când vorbeam noi aici, Bitcoin urcă, pare că îi place. Măcar lui Bitcoin, știi, îi place politică imobiliară, știi, pe asta, uite, a început să urce, vorbesc ăștia, bum, pe Trump o luase un pic în jos, nu-i plăcea așa mult. Da, vibe-ul bun, tu cum ai văzut? Adică ceva care ți-a atras atenția? Eu văd destul de multe târguri și cu Andrei am făcut câteva dintre ele. Și chiar vorbeam despre mărimea târgului. Înțeleg că e cel mai mare Binance Blockchain Week de până acum. Nu e un eveniment mare de tehnologie prin comparație cu altele, adică chiar ai șansa să-l vezi. Dacă te duci, intri, te învârți și dacă ții câteva ore, chiar poți să iei fiecare stand la rând și să înțelegi fiecare chestie. Însă, mi se pare că este ca un fel de beauty contest, așa, în care fiecare încearcă să atragă un pic atenția, dar în realitate să ai discuții profunde despre tehnologie nu e locul potrivit. Cred că de-aia este importantă în continuare munca noastră și mai ales ceea ce facem la chestionar când aducem proiecte care se prezintă. Pentru că aici am văzut niște keynote-uri, niște good vibes, ca să zic așa, pe scenă. Apoi în stand-uri am văzut niște demonstrații mai degrabă de marketing, niște activări, cum li se mai spune, și o ocazie bună de socializare și de mingling, în care să-i vezi și pe alții și să vezi că nu ești singurul nebun în chestia asta. Corect. Că mai sunt și alții care fac chestia asta în piețe, în alte limbi, în alte geografii, în condiții mai mult sau mai puțin asemănătoare cu lucrurile în care muncești și tu. Și îți dai seama că nu ești doar tu, și nu e o nebunie și nu e doar o chestie trecătoare. Că de foarte multe ori oamenii se uită la toată zona asta de blockchain ca fiind o chestie de oportuniști, cripto, niște tokeni, moneduțe, facem un 100x dacă nu ne scoate piața și ne întoarcem la altceva. Ce o să faceți, mamă, după ce nu știu, cade bitcoinții, știi? Chestia asta e mai mult decât doar despre Bitcoin. Da, Bitcoin este în continuare VIP-ul și vedeta centrală la toată povestea, dar un astfel de loc îți arată că nu e singur. Că sunt mai mulți oameni care fac asta. Da, corect. Dar ceva ți-a atras, nu știu, era un robot, de exemplu, care de la ASI, ți-a atras atenția. Te uiți ce lag avea? Da, avea lag, da, avea corect. lag. Dacă nu merge Wi-Fi-ul, nici roboții nu mai sunt pe post. Deci nu prea controlul, nu? Dacă nu există internet, poți să le tai. Hai să întâmplăm pe CoinMarketCap la Celestia, că zicea cineva aici, ia stai așa. Uite, vezi că a revenit sub 72. Gata, până vorbim noi un pic de Celestia. Ai COVID. Cap Celestia, ia stai așa. Vedem dacă a intrat supply, că putem să vedem acum dacă a intrat supply. Ia să vedem aici. Dacă și-a făcut update. Total supply, max supply, da, uite, circulating supply 398 de milioane, deci da, okay, de la cât pare că da, cred că era 100 și ceva, dacă ținem minte. Sau... de pe market cap. Ia, uite la aici, da. Deci practic a crescut market cap-ul de la nu știu dacă 1 miliard la 1,8, aproape dublat. Aproape dublat market cap-ul, da. Deci ai dat aproape spre 100% din supply, da, circulat, dar trebuia să fie 16%, nu? Din câte ești. Nu știu, e da, cu token unlocks. Stai așa. Să vedem ce token unlocks. Stai să-i dăm așa. Token unlocks. Care acum se numește... Nu mai știu cum se numește. Se numește altfel. Da, dar trebuie totul să-l găsească așa, nu? Token unlocks Celestia. S-a schimbat Celestia Token unlock investing. Poate aici, dar nu era asta. Nu, asta e, uite. Asta e. Acum se numește tokenomist.ai.
Ok, imediat. Trebuie oricum să te loghezi, am impresia că să-ți arate... Nu, n-ar trebui. Dar n-am cum la ei, dar știam că merge și fără, știi? Uite aici. Trebuia undeva. Ia de un pic mai sus să vedem dacă apare... Uite, 175. Deci ăsta a fost, 175 de milioane. 175 de milioane, 800, la valoarea asta vreo 841 de milioane. Aproape dublaj. Aproape dublaj aici pentru... și e mult, 44% observele din supply acum. E destul de mult. E mult pentru un singur an loc. Nu e de rangul Evo. Da, nu e. Ia, hai să vedem prețul. Nu? Da. Hai să ne uităm un pic la preț, să vedem ce... Cam așa ceva, 476, nu e chiar atât de rău, nu? Dacă stai să te uiți... Dar e loc de un crash. E, zici? Da. Văd un crash în viitorul. Bine, dacă te uiți la graficul ăsta, dacă vii la mine la tarot, o să zic văd un crash în viitorul tău. Dacă te uiți, ai zona asta 242, nu? Am două zone în care m-ar interesa. Adică poți să intri aici. Zona asta, 839, da, corect, așa e, și asta am făcut worst case scenario, dacă pui un stop loss sub zona aia și dacă îți pleacă sub ea, ok, 2 acolo. Și atunci... Eu cred că o să testeze sub 3. Zici că da? Da. Uite, deci George a zis că testează sub 3, deci puneți-vă sub 3, dacă vreți. Luați apartamente și luați apartamente și sub 3 pătia. Sau vindeți tot și cumpărați ciocolată Dubai. Mai vine? Nu e pe stoc, e stoc zero. Ce poftă îmi fac. M-am chinuit, exact așa. Chiar așa să facem un taste test în seara asta. Da, și ce poftă aveam, asta zic. Cred că cobește Ilovan acasă, că facem taste test fără el. Da, se poate. Raportările deja on. Ia să vedem meta. Opa. Stai așa, un pic aici. Dar ce fac raportări înainte să închidă piața? După, păi s-a închis. Cred că tocmai s-a închis. Da. 2 secunde, da, imediat vă arăt. Imediat să vedem. Microsoft a lovit. A lovit Microsoft aici. Exact. Ambele sunt peste așteptări. Bine și Meta. Și Meta. Nu că peste, mult peste. Da. Cel puțin la EPS. Văd că la earnings Microsoft oricum e bine, 1 miliard peste, Meta acolo. E acolo, da. Ia, și la aftermarket, cum arată? Ia să ne uităm un pic. La ce vrei să uiți? La Meta? La ambele. La Meta. Meta Google a luat 5%. În cădere. Ok, deci Meta nu e sell de news. Un fel de sell de news, dar totuși e prea fresh. Foarte în all-time high oricum. Da, și e prea fresh vestea. Și Microsoft. Sună ca o jurătură de la Alexandria. Da. Microsoft minus 0,43. Neutru cât de cât. Dar te așteptai la mai mult, nu? Tesla a făcut 17% săptămâna trecută la raportări. Da. Într-o zi avea 23. Google a făcut 7% ieri, aseară. 6%, ceva de genul ăsta. Și Microsoft nu prea. Astea două plus că înainte doar plus 0,13. Bine, ce vedem noi EPS-ul și revenue sunt doar o mică parte. Probabil că oamenii interpretează deja cu AI toate, full statistics of... putem să facem overview. Uite, Nvidia pare că a avut corecție azi, undeva la 1.30. 1.39. Apple, la fel, destul de slab, 1.71. S-a oprit un pic. Da, nu știu dacă a fost news sau ceva. Poate e de risking, mă așteptam să lovească pentru că au lansat Mac Mini și de pe 8 noiembrie poți să cumperi noile iMac-uri și MacBook Pro-uri cu M4. N-au raportat încă, nu știu când raportează. Mâine vedem ce, dar pare că înainte are o corecție. De obicei, dacă are o corecție înainte, e posibil să ai pump. Posibil să ai pump după. Google aici 2,8 pe urcare, Amazon 0,9, am zis de Nvidia, apare semiconductorii un pic pe corecție. Ce mai e aici? Cred că și Lilly a dat azi, că uite ce corecție a avut aici. Da, și eu avut. Ia, hai să ne uităm dacă am putea vedea. Uite aici, n-a lovit. Fii atent. Slab. Ne-a așteptat pe partea de healthcare. Fii atent. Hai să dau una neașteptată. Așa. E scrie MSTR. Unde? Aici, la rezultate. Păi uite la aici. Păi uite. MSTR. MSTR. Păi când a avut? Păi când a avut, da, nu știu. Nu cred că a avut azi. Ba da. Worse than expected Q3. Nu știu cum îl găsim pe ăsta, știi? Păi nu cred că nu merge așa. Aici. Uite. Unde? Un pic mai sus.
MicroStrategy. Da. Ia, ce facem? Eu cred că s-a jucat cu focul. Cu focul un pic. E minus 10%. Pam. Opa, minus 10% aici. Bună, George. O să vedem aici. Da, uite, dacă te uitai la MicroStrategy, ziceai că Bitcoin Era deja trebuia să fie. Bitcoin trebuia să fie și el pe aici, știi? Și acum 226 unde îl pune? 200... uite la linia albastră. Da, la linia albastră. Adică la suport. E un fel de Bitcoin acum. Aproape să duce spre regiunea pe unde ar fi Bitcoin, știi? Aici, prin just. Încă e bine, dar faptul că n-au lovit. Acum îi mai interesează pe ei să lovească earnings-urile când dau Bitcoin. Nu prea, că practic, au făcut au miliarde pe tot price action-ul lor da. Este bazat pe prețul Bitcoin. Da, mă așteptam ca după raliul din ultimele 2 zile MicroStrategy să o țină langa și să mai tragă niște fonduri. Da, dar bine, ei oricum cine investește în MicroStrategy vrea și o porțiune de Bitcoin, că nu cred că investește în MicroStrategy pentru Bitcoin să ducă pentru Bitcoin, da. Dar acum au și ETF-ul. Acum au și ETF-ul, care florile. Părem mai boomer decât buhnici. Păi, nu știu, cred că e de bine, nu? Sau nu dau seama ce vrea. Nu dau seama dacă e de bine sau de rău. Nu știu, da, nu dau seama. Nu e fana mea. Da, a vrut să ne lovească. Da. Happy Birthday Bitcoin White Paper, 15 ani de magie. Da, așa e, azi e, corect. Da, așa e, de la primul mail. Prima dată când a dat white paper-ul spre... Așa, uite, știe cineva aici, Andrei M. e pe... Uite, Sergiu, MicroStrategy plans to raise 42 billion to buy more Bitcoin. Păi, cred că de asta 42 trillion. Da. Păi o să vândă toată compania ca să cumpere Bitcoin până la urmă. Nu diluează până... Păi găsește la BlackRock, găsește la unul la altul. Am teoria mea. Mai e supply în piață în condițiile de Bitcoin? Da. În mod normal, nu prea ar trebui să mai fie. Dar nu știu când se face settlement-ul pe ETF-ul ăla. Acum ăștia de la BlackRock s-au dus la Coinbase și au dus să fie 24-48 de ore, dar înainte nu se știu, putea să fie 5 zile, 7 zile, o lună, 2. Nu știu cum stă treaba pe settlement exact în momentul ăsta. Cu toate că ar trebui să fie 1 la 1 exact. În momentul când cumpără pe ETF, să ai și settlement-ul făcut, dar nu e mereu așa. Deci, asta ar putea... Da, ok, asta în ETF-uri, dar totuși în exchange-uri. Sunt puțin, cred că sub 2 milioane de BTC în momentul ăsta pe exchange-uri. Și atunci? Foarte puțin. Mă așteptam ca să scape efectiv, să vedem niște God candle-uri din alea. Da, 10, 20 de mii. Da, să sară 10-20 dintr-o dată, pentru că dacă nu mai supply cum aud, ar trebui să facă toată lumea aping și să trezești cu un God. Da, sunt două chestii. Dacă n-ai, când e puțin Bitcoin, totuși puținul la Bitcoin care e de preț. Dacă n-ai, să zicem, un flux mare de buy pentru BTC, prețul poate să fie manipulat și în jos cu un mixel, cum a și fost când au vândut, nu știu, Germania sau când au vândut... Nu aștept să vină un Naibuchele, să vină un Sailor și să cumpere fiecare dip. Păi până acum au tot cumpărat și teoria mea e că ăștia oricum vor să devină market makerii celor de la BlackRock. Cam asta e teoria, de fapt, cu MicroStrategy și toate cele. Dar știrea pe care, nu știu, a trecut așa, cea cu Microsoft, nu? Care votează în decembrie. Da, și asta mi s-a părut destul de mare, care oamenii au trecut destul de rapid peste ea. Cu toate că board-ul a zis împotrivă. Nu știu dacă ai văzut, George, știrea. Nu. Da, deci... în filing-ul de la SEC pe care l-au făcut cei de la Microsoft au zis că există un vot ca să pună Bitcoin pe balance sheet sau nu în decembrie și board-ul advise, adică le zice să nu, adică să voteze împotrivă. Deci dacă vreți traducerea în termen de cripto, în guvernanța celor de la Microsoft există un proposal care spune că ar trebui să se întrunească și să decidă dacă vor să pună Bitcoin pe balance sheet-ul lor. Da. Dar balenele care dețin guvernanța de la Microsoft deja au spus că o să voteze împotrivă. Pe ce vrei să recunosc că are Bitcoin? Păi Bill Gates a zis că dacă ar putea l-ar șorta pe tot. A zis că l-a șortat. Dar balenele din guvernanță au zis că ei o să voteze oricum împotriva pune, pentru că au alte calcule în momentul de față și că nu este neapărat cea mai risk-free investiție pe care ar putea să o facă și so on and so forth. Dar faptul că există posibilitatea asta e exact ce vorbeam noi anii trecuți. Faptul că odată cu ETF-ul o să apară discuțiile astea în companiile mari. O să apară discuția, ar trebui și noi
să aruncăm acolo un 0,5% din asset-urile noastre libere? Din partea noastră de investing și hedging, ar trebui să meargă către un asset care Pentru că au văzut se cât de dorește bine a a fi... mers la MicroStrategy, care acum Sailor stă pe 8 miliarde în profit, 7-8 miliarde, ceva în genul ăla. Au văzut că s-a aprobat ETF-ul, au văzut toate astea și probabil printr-un telefon, nu știu. Discuțiile încep să apară în companii încep care să au... apară, da. Păi și asta nu poate să fie decât extraordinar de bine. Adică pentru... Colea aici lângă noi, în Arabia Saudită, este un forum de investiții as we speak. A fost și ieri. Și era pe CNN, Richard Quest vorbea cu un tip de care n-a auzit niciunul dintre noi niciodată și când l-a introdus a zis, domnul din imagine ocupă de un fond de investiții, din nou, n-ai auzit numele acelui fond niciodată și zice, se ocupă de 1.23 trillion with the T, assets under management. Adică sunt niște băieți prin lumea asta care învârt niște fonduri de un anumit calibru și abia apoi începe să vorbim, dacă vreți, de derivatives și de postarea lui Benny de astăzi cu piața de așa ceva. Vorbim și despre Gold imediat, că multă lume întreabă și despre Multiversic și despre eventul pe care am încercat să-l aduc acolo, dar atât am putut. Da, ajungem și acolo, dar ai deschis subiectul cu Saudi. Adică eu nu fac griji în legătură cu performanța Bitcoin în general, deoarece există momentan câteva piețe nefructificate deloc. Adică dacă crezi că momentan ai câteva trilioane bune în partea asta de acțiuni și toate cele, e foarte, foarte puțin din banii totali care există. Multe familii din Saudi, cred că, nu știu, 10 trilioane, 20 trilioane, câți bani sunt acolo, nimeni nu știe exact. Și în momentul când Saudi, inevitabil, probabil, va face pasul spre Bitcoin și spre partea asta, atunci dictează foarte, foarte mare. Dar nu mai spre Bitcoin, spre toate asset-urile astea digitale, financiare, ar putea face pasul Saudi, dar întâi trebuie să moară bătrânul ăla care la conducere, să vină MBS, ăsta tânăr, și atunci da, ar putea să miște. MBS e la putere. Este într-un fel, dar încă e restrâns de anumite chestii. Nu zice. Cât ar crede. Dar eu zic că odată ce Saudi intră ar putea fi foarte, foarte benefic, deoarece foarte multe trilioane stau pe margine acolo, care nu intră în spațiul ăsta financiar și o parte ar ajunge și în BTC. Mai desigur poate China, care mai greu, ai comunismul în China, ai Arabia Saudită. Sunt privați care au destul Bitcoin acolo. Sunt, dar nu e ceva legal pentru ei, adică în China, știi? Da, și la un moment dat, inevitabil, probabil că nu va ține comunismul la infinit, nu? Adică nu va ține. Nu cred că va ține comunismul la infinit. Comunismul încearcă să vină și în Occident. Crezi că moare prea curând? Cred că la un moment dat adică nu poți să ții atâta timp oamenii subjugați. Adică cât poți să-i ții? La un moment dat va fi o răscoală, va fi o chestie. Nu poți să-i ții atâta timp. Nu în timpul vieților noastre. Crezi? Eu nu cred că China va avea revoltă populară prea curând. Mai repede Arabia Saudită ar putea să iasă în... Dacă vrei să o gândești așa, nici nepoții tăi nu o să vadă chestia. Ok, deci nu prindem nici Arabia Saudită, nici China. Tu ai văzut, ai văzut radarele de pe stradă cum arată? Da. Ai văzut cât de dese sunt? Sunt, da. Știi de ce control, da. Știi de ce merge netul prost? Știi de ce atunci când ai intrat aici nu ți-ai putut activa SIM-ul? Că totul e controlat. Absolut totul este controlat. Este. Corect. Asta aici. Nu te poți întâlni cu doi prieteni. Acum revoltă este mult spus. Deschidere ar fost cuvântul. Deschidere mai mare către Occident. Asta. Occidentul se micșorează în fiecare zi. Democrația, valorile occidentale sunt în scădere la nivel planetar. Ok, deci tu nu crezi că ar putea avea mai repede Europa și... Sunt realist. Mai repede Europa ar trece în direcția cealaltă? Sau? Se întâmplă, as we speak, o presiune pe transformarea vestului într-o versiune... Adică, toți oamenii din toată lumea trag în Occident și când ajung acolo vor să schimbe Occidentul într-o versiune a ceea ce au lăsat ei acasă. Ceea ce mi se pare stupid. Dacă nu-ți place cu dictator, dacă nu-ți place cu religie dictatorială, dacă nu-ți place cu partid unic, dacă nu-ți place cu aia, de ce vii în America și în Europa și încerci să transformi locurile astea în ceva ce tu ai lăsat în urmă? Că nu ți era bine acolo.
Corect, deci tu nu vezi că ar putea intra lichiditate din zonele astea deloc? Ba da, Lichiditate, da, dar deschiderea dar nu va fi o intrare proactivă, va fi o intrare reactivă. Adică vor reacționa la niște chestii macro din piață. Macro, ok, am înțeles. Dar lichiditatea intră. Lichiditatea ușor ar putea să-și facă... Da. Toți puștii ăștia pe care vedem noi pe aici prin mall au un telefon în buzunar, au aplicații, cumpără. Sunt convins că fiecare dintre ei și arată unul la altul. Uite mă, când am mai luat 10 bitcoin azi. Nu cred că e o problemă să se laude unii la alții. Da, nu cred. Avem aici 50 de anunțe membership de la DOC, care a fost mai devreme, și de la AI Music. Aici 20. Deci 20. Lăsați comentarii pe chat și George aici cască. Dar dacă vorbim despre Multiverse X, poate? Ce? Cum vezi povestea? Mi-a depășit ora de somn, eu sunt boomer. Aici e 12:25, pentru cine nu știe. Adică aici e 12:25, ne-am stat toată ziua în căldură. Ai ajuns la fix, Multiverse X. Perfect. Vezi, am făcut aia a doua rimă, dar nu știu cum se... Că nu le-am vorbit înainte, știi? Adică nici pe aia cu ciocolata, Dubai, nici toate astea. Ce părere de bun? Au și conferință de la Multiverse în München. Am aceeași părere pe care o au și oamenii. Sunt convins că au aceeași părere, prost timingul și prost timingul de la început, de când au anunțat XD-ul pe care l-au amânat până la urmă. O decizie bună, overall, faptul că au făcut treaba asta într-un eveniment mai mic acum, pentru un eveniment mare în Seul la primăvară, care cred că o să fie fine. O chestie pe care, uite, de exemplu, ca o comparație cu Binance Blockchain Week, pentru cei care ați fost anul trecut la X-Day la Palatul Parlamentului, a părut mult mai grandios decât este în momentul de față Binance Blockchain Week. Ce au reușit să facă ei anul trecut la Palatul Parlamentului este o chestie pe care n-am văzut-o la alte conferințe de cripto și cred că ar putea să meargă pe treaba asta cu ideea pe care o au ei de a transforma X-Day nu într-un eveniment Multiverse X, într-un eveniment Web3 pentru mai multe ecosisteme. Da. Asta pe partea pozitivă. Da, pe partea negativă, da. Timingul prost. Odată ce o parte importantă din oameni vine și aici la Binance Blockchain Week. Dar din ce am mai văzut azi pe Twitter, am înțeles că au fost niște discuții interesante și chiar am dat un reply lui Benny la un tweet. Am înțeles că a fost o discuție pe care n-am înțeles-o. Așa. În care s-a pus problema dacă ai avea de ales între a investi în real world assets sau în meme coins. Și nu înțeleg de ce ai face comparația asta și de ce ar trebui să alegi între... Corect, bine, acum am văzut că teoria, trendul pentru, am văzut trendul acum Multiverse că au făcut switch, e pe real world assets, nu? Care acum e principala narrativă care ar putea veni, nu? Sau e deja aici, dar ar putea fi mult mai pare ceva oarecum anticipat, pentru că, da, narativele momentele sunt meme coins și stablecoins. Astea apar în momentul de față. Ai văzut, BNB azi, în keynote-ul BNB, special pentru Binance Chain, oamenii au venit și au zis focusul nostru este în stablecoins și memes. Asta vrem. De ce vrem și lichiditate? Că vrem lichiditate, că vrem tranzacții, că vrem volum. Pentru că noi mai departe, când mergem la un VC, când mergem la un angel, când mergem la niște fonduri să cerem bani, să zicem, bă, uite, că noi avem tehnologie, avem... Ok, pentru ce aveți nevoie să dezvoltați în continuare? Câte tranzacții aveți zilnice? Ce volum de tranzacționare aveți la voi pe lanț? Ce se întâmplă la voi pe lanț? Una e când te duci și zici, avem 343 de oameni care au făcut azi niște tranzacții. Alta e când te duci și zici, avem 3 milioane de oameni care au făcut astăzi tranzacții. Chiar dacă ele sunt meme coins, ea nu se uite neapărat, nu stau să analizeze fiecare tranzacție unde ți-a dus. Uite, despre exemplu, postarea cu Harald de astăzi, ce bine mi-a mers pe Twitter. Da, ia hai să ne uităm să o vedem. Am pus și eu pe Instagram. Tot cu el. Cine ți-a făcut poza? Ia zi. Cine? Aici. Dar, overall, vreau să revin la faptul că real world de astăzi, eu sunt convins că o să fie una din temele principale pentru blockchain și cripto în următorii 5-10 ani. Noi trebuie și vom tokeniza toată lumea într-un fel sau altul. Lumea va fi tokenizată și on-chain, fie că vorbim de o ciocolată sau că vorbim de un apartament sau că vorbim de absolut orice. Totul va fi tokenizat într-un fel sau altul. Uite și tu la dânsa. Uite și tu la 3 picioare.
Nu vreau să zic cum arată, adică la ce, dar nu putem. Destul de realistic. Da. Acum, Cine? serios, acum. George sau? George. Nu pare atât de robot. Da. Cred că e una dintre ocaziile alea în care am reușit să transmit cu fața ceea ce voiam să spun în cuvinte. Așa, asta, nu? Și asta e, da. Asta este energia noastră după 2 ani de bear market. Corect, da. Nu, o idee foarte bună că l-au adus pe Deleting money, uite și tu. Da, deleting money, 69%. Foarte, foarte tare. Adică same energy. Ai pus-o de 2, aici zâmbeai. Zâmbeați un mai am, dacă vrei mai postez. Cred că postez câte una pe zi până la all-time high. Da, trebuie să postez mai mult, asta zic. Oamenii vor spune că sunt fake, dar de fapt nu sunt. Uite-l pe George aici. E în altă parte. Aici nu mai dăm așa. Hai că să știe reply. Da. Mergem la dați-mi mine follow că vreau să am cel mai urmărit cont din România. Asta e. Ai deja. Deci eu nu eu, probabil cineva de pe cea, da. Cum mi-a zis mie fiica mea, nu se zice ha, se zice he, da. Așa e acum. Uite TH aici. Ajungem și la tweet în același moment. După aia am uitat, mi-a apărut tweet-ul tot la câteva minute și zic eu mă da și el și am văzut că la 18:06 am dat mințile importante, gândesc înainte. Da, am pus și eu pe asta, ce mai era pe aia, da, uite 3 așa. picioare, mă, bă, la 3 picioare, putea să-i pună și 2. Așa arăta Venue aici, Coca-Cola Arena. Și aici undeva în spate, nu vedeți voi, e o este Tesla. Da, ai făcut o poză cu Cybertruck. Intrăm la tine imediat să vedem Cybertruck-ul. Imediat. Da, așa să căutăm aici. Cred că nu sunt decis dacă până la urmă e legal sau nu în Dubai, pentru că n-am văzut nici nu pe stradă. Dar tu crezi că mergea? Păi nu, cred că mergea, cred că era doar așa. Dar șoferul de Uber ne-a zis în lehamite, așa, când l-am întrebat dacă is it legal. Eu uite-l. I have doubt. Da. Eu, dacă era legal, îl vedeam până acum. Asta gândesc și eu. Dacă nici în Dubai nu vezi 7 pe stradă în același timp, unde? Exact, până la primul semafor. Adevărul că la cum arăta traficul în seara asta mi-a fi fost bun. Da, era bun unul din asta. Era să urci pe deci, ăștia au adus numai șoferi din India și din Pakistan aici pe Uber și pe taxi. La fel ca în România. Da. Și băieții au venit cu obiceiurile la proaste de acasă de care vorbeam. Bă, se claxonează și se blochează intersecțiile într-o veselie, frate. Uite, vezi? Same energy. Seamănă. La ochi. Da. Le-am dus la discuții importante despre tehnologie. Cu Pepe. Asta este energia de la acest eveniment. Da, altceva. Dar avem un vlog. Da. Nu s-a publicat încă. Cred că mâine. Nu s-a montat. Dar o să avem. Da. Bun. Ce ETR-ul, nu? Eu uite, când pleacă Bucni să mă anunță și pe mine. Perfect, pupic. Poți să mă duc și la mâncare. Noi bătrânii să mai dormim. După ciocolată Dubai. Eu vedem, cu câtă încredere a zis Andrei de Real World este viitorul, zici că a fost un clip de la fake cu Elon Musk. Ce să, Real World asta este viitorul. Nu știu, ai zis, cred că ai zis tu. Ok, mai devreme. Da, NFA, dar sunt absolut convins. Deci, dacă noi nu tokenizăm, nu noi, dacă industria asta nu tokenizează toate lucrurile importante de pe pământ, înseamnă că a dat fail. Pentru că unul dintre principalele lucruri pe care le aduce blockchain-ul e posibilitatea asta de a tokeniza pentru a transparentiza și pentru a aduce verificabilitate trustless în lume. E unul din cele mai importante lucruri despre care s-a vorbit de la începutul acestei industrii. Și atunci, real world assets, chiar dacă, poate suna ca un trend, sau cum vreți voi, nu e o chestie nouă. E o chestie despre care s-a vorbit și de foarte mult timp. Și e foarte importantă. Nici măcar în Dubai nu este complet legală vânzarea fracționată. Până când o să convingem noi notarii și deputații din România să treacă o lege prin care să poți face vânzare fracționată, real world assets vândute pe blockchain, pupic. E un vis, da? La fiecare bull run out de chestia asta. Da, cred că vine. Păi dacă ar veni Trump, ar fi șanse mai mari în SUA prima dată și ar da ton. Și nu e doar despre vânzarea fracționalizată, e vorba efectiv de tokenizat lucruri. Indiferent că vorbim despre ceea ce și-a propus Vice. Păi hai să căutăm aici. Grant și-a tokenizat, câte știu, creația. Da, sunt deja niște cazuri izolate de niște tokenizări. Dar trebuie să fie tokenizat tot. Avem nevoie de infrastructură pentru treaba asta. Dacă apăsați butonul de like, vă dau un pont. Am vorbit azi cu un băiat
și mi-a zis că o celebritate o să-și facă meme coin. Bine, meme coin ca lumea, adică făcut ca lumea. Deci dacă apăsați... Ce tare asta, meme coin ca lumea. Dacă apăsați... Nu e așa. Wow, deci nu-i din ala... Aproape, ca lumea, adică o să fie făcut ca lumea. Dacă apăsați butonul de like aici, vă zic despre cine este vorba, să țineți ochii pe contul ăla. Da, Cum adică 1102 oameni și nu avem decât 800? Da, ar trebui ar trebui măcar 1000. Adică dacă facem 1000, fiat 1000 și dezvăluim la 1000 de like-uri dezvăluim. Eu nu vă zic adică vă zic că e posibil ca persoana, uite, tipa aia, lăsăm așa. Dacă tehnologia e chiar așa de bună, cât ne-ar lua să facem pe MVX un meme coin cu ciocolata Dubai? 4 minute maxim din momentul ăsta. Ok. Și să-i punem Ciocolata Dubai. Uite, n-a făcut faceți-l voi ca să nu ne chinuim. Îl fac cele pe MVX. Cred că apare mâine. Nu știu, cel mai probabil mâine deja îl vedem. Ciocolata. Nu știu cum nu s-au gândit până acum. Adică, eu n-am mai văzut trendul ăsta. E trendul ăsta și în afara României? Există trendul ăsta și în afara României? Cu ciocolata? Dubai. E worldwide, e ok. super. Eu am văzut doar când am fost în România. Ciocolata Dubai. La mine n-a ajuns pe tine. Dar meme coin cu Nelly Kent avem? Cu Nelly Kent? Cu orice. Nu, în România nu. Nu avem pentru că nu avem lichiditate. Dar oare Nelly Kent ar fi dispusă să tokenizeze? Să se tokenizeze? Foarte probabil da. Pentru ceva bani, da. Ciocolata Dubai tokenizată. Da, uite, până apăsați voi butonul de like aici. Hai cu tap toți băieții. Arătăm ce a zis Larry Fink. Ia stai așa. 2 secunde despre tokenizare. Imediat că punem video aici ca să vadă toată lumea, să vadă și George probabil n-a văzut. Între timp, uite, astea sunt oddurile pentru... Astea sunt oddurile, 66%, vezi? 66, dar nu-s reale. Nu. Astea sunt oddurile la pariu. La pariuri. Păi, da, oricine poate să parieze cineva 10 milioane și buf, s-a dus. Și în niciun caz din Statele Unite, pentru că legal nu ai voie să pariezi de acolo. Da, ia auzi aici, Elon Musk dezvăluie că Twitter pregătește o funcție de monetizare video. Da, este deja. E deja, dar unul dintre noi nu va reuși în viața lui să ajungă la 4 milioane jumate de afișuri. În 3 luni am încercat, eu l-am dat o lună și pe m-am liniștit. Am făcut și eu 15 dolari. Îți taie riciu. Da, am făcut și eu 15 dolari din Twitter. Deci, bine. Da, e ai reușit să faci bani? Da. Dacă dai comentarii, dacă postezi des, dacă faci, ajungi. Se adună. Okay. Păi 24/7, ne dimineața până seara. Nu chiar așa, dar na. Unde era ăsta, cred, nu? Nu, ăsta e cu Vane care ne zice din nou că Bitcoin se duce la 3 milioane de dolari, că na. Cine să-și pompeze bag-urile decât ei? Ăsta era, se vede un pic mic pe... Atât s-a putut. Atât s-a putut. Oricum nu e personal așa mare. Da, Ia, hai să-l auzim. We believe the next step going forward will be the tokenization of financial assets. And that means every stock, every bond will have its own, basically, CUSIP. It'll be on one general ledger. Every investor, you and I, will have our own number, our own identification. We can rid ourselves of all issues around illicit activity of our bonds and stocks and digital by having a tokenization. But the most important thing, we can customize strategies through tokenization that fits every individual. We would have instantaneous settlement. Think about all the costs of settling bonds and stock. But if you had a tokenization, everything would be immediate because it's just a line item. And so we believe this is a technological transformation for financial assets. You want to talk about like voting and voting choice and all the things. If we know every moment who is the owner of that stock and it's now time to vote, every individual who has ownership is identified and they can vote their own share. Știe orice mișcare acum, exact ca în Dubai. Exact ca în Dubai la trafic. Știe fiecare... Să zic un caz din lumea concretă. Ce face românul când rămâne fără bani? Mai schimb 100. Eu m-am dus pe BBB. Sănătate. Oare o fi un semn? Așa. Și sperăm că nu. Și am zis că vând ceva. Sau să sperăm că da. Și din momentul în care vinzi ceva, pui orderul și s-a vândut, să zicem că vinzi la market pe BBB, durează 2 zile settlement-ul. Păi e normal. Asta e o chestie importantă pe care el a spus-o. E o chestie cu care noi suntem obișnuiți și e o chestie care face referire la exact ce spuneam eu mai devreme. Că vezi, primul lucru la care te gândești când zici real world assets e ideea asta clasică pe care am tot auzit-o în ultimii ani de ok, o să cumpărăm toți un apartament și o să ne luăm fiecare partea fracțională din închirierea lui sau vânzarea lui mai departe. Dar nu. Tokenizarea lumii
este inclusiv asta, este inclusiv ce a spus Larry Fink cu partea financiară, care e super importantă și sunt niște chestii la care noi nu ne gândim pentru că nu suntem obișnuiți. Pentru că noi suntem obișnuiți on-chain să fie 24/7 și settlement instant. Dar oamenii ăștia care nu se joacă cu 200 de milioane, care nu se joacă cu 2 miliarde, se joacă cu trilioane de multe ori. Trilioane, overall. Ăștia nu sunt obișnuiți cu settlement instant. Ceea ce poate să fie un avantaj, poate să nu. Adică asta e, așa a fost. Așa sunt lucrurile și așa au fost de-a lungul timpului. Dar avantajele pe care le va aduce tokenizarea instrumentelor financiare și tokenizarea în general a lumii sunt nici măcar măsurabile în momentul de față. Sunt o chestie foarte importantă de eficientizare. Uite că dacă tot vorbim de că noi eficientizăm energetic toate lucrurile în lumea asta, inclusiv tokenizarea poate fi o chestie de eficientizare în lume, de la supply chain până la parte financiară, până la orice, real estate și așa mai departe. Orice. Și acum facem legătura cu ETH, inevitabil, nu? Așa, ia. Inevitabil. Păi trebuia să ajungi la ETH. Computer. Păi dacă Larry a aprobat ETF-ul de la ETH, vorbește despre tokenizare. Acum intrăm în hopiu, nu? Ce o să aleagă? O să aleagă Solana, nu? Asta zic. Uitați-vă în videoul lui Andrei că am zis când o să fie topul pe când vine topul pe piață. Cred că nu știu când apare, zile viitoare probabil. Așa, dar da, ajung la Ethereum inevitabil și eu zice și Chainlink, deoarece ai nevoie de partea aia și acolo. Tu poate o vezi altfel. Dar eu n-aș vedea să facă pe altceva. Ce își face? Poate să-și facă BlackRock chain on top of ETH. Ar putea. Păi, deja lucrează. Deja se lucrează. Au acel Beadle prin care fac tokenizare de obligațiuni și pe care îl fac deja pe Ethereum. Clar că prima lor opțiune este Ethereum. For now. Corect. Eu sunt absolut convins că BlackRock o să anunțe un Layer 2 sooner or later. Ok, un Layer 2, dar fără token, presupun, nu? Probabil fără token, că nu ai nevoie de token. Okay. Nu, și o să fie un layer. Întrebarea e, o să ajute Ethereum sau nu? În momentul de față preț. Probabil da. Ca preț nu. Probabil da. Inevitabil, okay, pentru că ai ETF-ul și ai... Da, inevitabil, mamă, BlackRock încă o cărămidă de veridicitate Ethereum. Dar în momentul de față e o discuție foarte interesantă despre cât de mult bine sau rău fac soluțiile de Layer 2, care într-adevăr scalează Ethereum, dar pentru prețul în sine al ETH nu reușesc să aducă foarte multă chiar și cu Proof of Stake plus valoare. Cu nimic, pentru că ce și-au dorit investitorii în ETH de-a lungul timpului? Să nu mai fie tranzacții lente și scumpe. Și să nu mai stea la 2400. Pe lângă, da, mă rog. Pe partea tehnologică. Au zis, nu mai vrem să meargă încet, să se blocheze și să fie scump. Că vă aduceți aminte perioadele când o tranzacție pe ETH, pe Uniswap era $150. I mean, da, nu e fezabil și e normal. Problema e că inclusiv ăla era un lucru care contribuia la prețul ETH din acele momente de 3.000, 4.000, 5.000, etc. La cât supply era la un moment dat. Pe mine mă fascina faptul că rezista prețul. Deci sunt oameni care cred foarte tare și n-au vândut. La un moment dat intra atât de mult ETH în piață încât mă gândeam... Exista și demand. Pentru că exista demand. Pentru că nu erau multe chain-uri și de fapt, erau multe chain-uri, dar ăsta era principalul. Acum, toate chestiile care atunci aglomerau chain-ul, meme-urile, NFT-urile și așa mai departe, s-au mutat pe Layer 2. Fie că vorbim de Base, care are super multe tranzacții non-stop, care, de exemplu, Base este unul dintre soluțiile de Layer 2 fără token, cel puțin momentan. Fie că vorbim de Arbitrum, fie că vorbim de oricare cele 74 de până acum Layer 2-uri și probabil până la anul pe vremea asta o să mai fie încă 150. Toată lumea își lansează Layer 2, inclusiv BlackRock o să o facă la un moment dat. Și probabil că vom vedea și Layer 3 și mai departe. Încă nu mi se pare că înțelegem și că e o soluție bună pentru ETH, dar cumva, din ce am văzut că postează și Vitalik, pare că ideea până la urmă merge către un univers centrat pe ETH, că oricum lanțurile astea, chiar dacă își lansează token, sunt toți de guvernanță, moneda principală de plată pentru tax fee și așa mai departe este ETH și core-ul în sine al protocolului este ETH și atunci
Cred că o să-i vină momentul. Deci e mai... Și eu cred că o să vină momentul. Uite, am zis la tine în podcast când am filmat azi când e topul una dintre cum o văd eu și mai zic una acum pe live când se apropie de 20.000 Ether și acum o să zic că mamă 20.000 departe, dar 20.000 nu mi se pare eu am zis 10. Gold 500 ar trebui să vină, doar ca să ne recuperăm unii dintre noi investițiile. Dacă ciclul se repetă măcar pentru Bitcoin, Ether ar trebui să fie 20.000 la și final. Gold 500. Măcar. Și Gold 200. Cineva a zis 800. Și Gold 200. Cum? 200. Dacă ajunge la 200 din punctul meu de vedere e un succes. Corect. Adică eu așa o văd. Adică dacă ajunge la 200 din momentul ăsta e un succes real. Având în vedere cât de multe contracandidate are în momentul de față pe 500 de Gold. Ai văzut ce amende i-au dat ăștia? Cum i-au dat, mă, lui Google? Da, rușii. 20 de quadrilioane? Decilioane sau nu știu ce era ceva cu 40 de Stai să uităm pe Watcher Guru. Ia stai. Pentru ce? Stai că le-ai închis niște canale de YouTube. Ia stai. Watcher, ca să vadă toată lumea câte zerouri sunt. Watcher. Nu le-am numărat, dar multe. Nu mai găsim ceva pe Watcher de decilioane, sau un cuvânt pe care nu l-am eu niciodată. Unde era? 14 undeva, cred. Pe aici. Uite, gata. Ăsta e prețul Bitcoin în viitor, dragi prieteni, dacă mă întrebați. Eu cred că o să plătească Google. Nu se întâmplă nimic în viață până când de gold nu ajunge la 20 de 000. Dat amenda în dolari? În decilioane. Deci nu există pe planetă. Uite, greater than all the wealth on earth l-a dat amendă. Pentru ce le-a dat amendă? Că le-au dat jos vreo 15 canale de YouTube. Da, vreo 15 canale, le-a dat amendă 20 de quadrilioane. Deci, acum vedem cum... Decilioane, da. Vedem cum plătește acum. Bă, am mai învățat un cuvânt. Ea calculează cât ar fi Doge, dacă tot ar cât ar fi, da, nu știu. Asta e, cred că, da, cum ai zis tu, prețul Bitcoin sau e-gold. Una dintre ele ar putea să fie... Uite, vezi că dacă ajung sau prețul la mâncare. Dacă ajung oamenii pe Marte și facem umanitatea o specie multiplanetară, poate fi real. Aceasta amenda? Timp, cum? Amenda asta? Da. Și vine și hiperinflația lui Balaji. Da. Exact. Și atunci... Da, ai văzut Balaji că a zis că se duce Bitcoin la 1.000.000 și a făcut marketing și nu s-a dus nici de data asta la 1.000.000. Auzi, dacă mai țineți pe George trează încă o oră, Bitcoin face all-time high. Așa e, uite, crește. Ai dreptate, crește, uite. Uite cum arată. Sporește, Doamne! Știi bancul cu sporește, Doamne? Nu. Nu știi bancul cu sporește, Nu știu dacă vreau să-l știu, dar... Vrei? Da. Hai să vedem. Da. Deci când crește Bitcoin, da. Un român sărac, nu spune din ce etnie, a pus laptele la fiert. Și știi ce se întâmplă cu laptele când dă în fiert, nu? Se leagă, se umflă. Așa. Și când a văzut el că puțin lapte cât a avut el a umplut toată oala, a zis, sporește-l, Doamne! Mă întreb ce zice de pe chat. Asta, nu știu, trebuie să ne și mai am una. Vorbește. La 1200 de vorbește. La 1200 de like-uri, te facem all-time high în direct. Așa. Băi, nene, uite, facem măcar un 72. Nu se mai oprește, domnule. Uite, sporește, Doamne! Fii atent. Dacă facem all-time high în direct, vă zic bancul cu mămăligile. Așa, all-time high. Bancurile astea de bătrâni. Bai. Sau la 1200 de like-uri, ai zis, nu? Nu știu, dați oameni acolo. Nu știu cât. Sunați-vă prietenii să dea like-uri. Ia, treziți-vă prieteni. Avem 916. E doable, zice. 1200. Du-te, dică. 1200. Du-te, dică. Du-te, dică. Ăla Du-te, dică. Facebook memes. De ce contai în ea, George Popnic? Pentru că așa era bancul. Așa era bancul, mă. Așa era bancul. Hai cu all-time high, super cea pe exportă. N-am primit nimic, poate l-ai dat în altă parte. Când sunt în Dubai, mă întorc acasă. Nu, n-am primit. Deci, fie n-a fost suma corespunzătoare. Nu, n-am primit notificarea. Da, n-am primit nimic aici. Poate l-ai trimis în altă parte. Daniel Niță simplu. Nu te poți să trimiți pe @George sau pe George. Ajunge sigur. Sau pe George. Oricare, nu contează. @George, nu există decât un singur George pe export. Cum ai reușit asta? Vreau și eu. A fost foarte simplu. M-am înscris primul.
Primul. Când am aflat că se poate, m-am băgat. Tare. Și am și pe Akasha. Ethereum World. Tot George. Da. Și Acum, sper să nu fi pierdut portofelul ăla. E un portofel mai vechi. Zice cineva aici, dacă vedem Dampătia. Am vorbit mai devreme. Deja avem Dampătia. Deci deja avem Dam și erau două situații. Ce aveți, mă, dublu în spaniolă, tia e mătușă. Tia. De ce stați Dam pe Tia și Tio. Tio e exact. Ceva. Vezi? Asta e. Dar erau două scenarii. Unul cu Rităstun 2 și un pic, și unul cu 3.8. Cam asta. Nu e. N-am primit nimic. Am verificat mai devreme. Nu există. Poate nu merge. 100 de milioane de USDC, gata, începe pam. Stancu Ionuț. Mulțumim pentru acești 10 membership-uri aici. Verifică pe aplicație, nu merge. 100 de milioane de USDC. Păi, USDC vine. Nu l-am văzut pe Jeremy Aller, apropo, care am înțeles că este speaker la această conferință. Cred că mâine. 72, cred că mâine. 700... Știi la ce ne-am uitat și cred că multă lume vrea să uite la asta, la UST.d. Ia uite. Care a spart acest... Uite cât de bine arată. Adică mai bine arată. Mai bine dată, nu știu dacă ai putea. L-am așteptat mult timp. Da, și daily arată așa. Deci, practic, dacă ar fi să zici cum se zice la noi, în afara centrului, acum Bitcoin este la 727 de sute. Da, 727 de sute, da. Dacă te uiți aici, asta arată că all-time high urmează. Adică asta, dacă te uiți la asta, all-time high urmează. Îngroapă-l, doamne, îngroapă-l. Probabil când suntem în avion. Da, posibil. N-ar fi rău. Da, n-ar fi. Arată foarte bine, adică sub 5 mai ales ar fi extraordinar. Dar dominanța, ce zici? Vorbim un pic și despre altcoinuri? Mai învie? Sau? Dominanța 60. Arată atât de bine pe cât arată și Bitcoin și altcoinurile în momentul de față. Faptul că foarte multă lume se va uita la altcoinuri mă încântă teribil de mult. Corect, da. Ce nu mai vine, pentru că ETF-urile, că Bitcoin de data asta Sincer, raportat la ceea ce se întâmpla undeva în primăvară, mă surprinde că suntem la 60%. Mie mi s-a părut că topul pentru dominanță ar fi sub 60%, aici. Nu l-aș fi văzut la 60%. Corect. Dar raportarea ce se întâmplă acum, faptul că Bitcoin performează, altcoinurile nu performează și dacă avem puțin noroc, Bitcoin se duce înspre zona aia de 100.000, în timp ce altcoinurile continuă să nu performeze. Și uite, dominanța ca dominanță. Dai să ne uităm pe others. .d, nu? Da. Așa. Prima. Că e într-o zonă de suport în care ar putea să facă un bounce acum, dar nu neapărat. Mie mi se pare că ce vrem să vedem e others venind aici la 8%, nu știu dacă se vede pe... Da. Venind aici la 8%, dar în condițiile în care altcoinurile nu mai scad neapărat foarte mult din momentul de față sau nu se întâmplă ceva nasol cu altcoinurile și efectiv Bitcoin performează. Bine, altcoinurile nu reușesc să performeze la fel de bine și atunci graficul ăsta se duce spre zona asta de 8%, poate să pună un double bottom. Da, tehnic. Da, multianual dacă vrei. Da, acum era frumos să țină regiunea asta de aici. Ar putea să facă și de aici. Da, minimul care, să continue trendul în regiunea asta și sparge acestui range de aici. Dar dacă Bitcoin se duce violent înspre zona de 90-100.000 în următoarele câteva luni, da, probabil o să vină inevitabil aici. Poate să vină inevitabil acolo fără să cauzeze foarte mare probleme. Teoria mea și dacă e să ne uităm la Bitcoin, să dăm și niște targetul de all-time high, că s-a uitat lumea atât, știi, adică pentru asta. Teoria e că înainte de alegeri ar putea să vezi all-time high 80.000, dar Bitcoin poate să facă și mai mult. Adică ai putea nu știi unde neapărat să oprește în price discovery. În price poate să-ți ducă 20.000, o candele de 20.000 foarte rapid. Cred că toți avem creierile resetate pe zona asta de 7 luni. Pe bearish-ness din ultimii 3-4 ani și uităm, e aceeași chestie. Când am trecut data trecută de 20.000 de all-time high, nu ne imaginam 70.000 niciodată. Mi se părea 70.000 de departe. Corect, departe. Ziceam, bă, dacă ajungem la 50.000 e extraordinar. 35, 40, da, ar fi fost excelent. La un moment dat îți dă lucrurile peste cap și atunci, nu știu, chiar și 150 poate fi fezabil pentru un blow of top în anumite momente crazy. 150.000, 200.000 cu Ethereum la 20.000 și din nou rima de rigoare aici. Și cu probabil total market cap care să facă 3-4x până înspre, nu știu, 7-8, poate chiar 10 într-un scenariu de ăla în care chiar vorbim de super cycle. Știi? Adică în momentul în care vorbim de super cycle și vorbim de 7-8 trilioane și așa mai departe,
Corect. Și nimeni nu mai crede că mai scădem. Da, aici teoria pe care am mai zis-o, cu Bitcoin mergând în range-ul ăsta între 76 și 80 de mii înainte de alegeri, cel puțin așa o văd eu, sau imediat după alegeri. Ar fi interesant. Rămâne de văzut. Pullback-ul de rigoare de aici, în regiunea asta. Confirmarea peste fost all-time high. Confirmarea peste all-time high și în urcarea asta de aici să vedem și altcoin season sau în momentul în care Bitcoin stă stabil să vedem și un început de altcoin season. Adică aici ar putea, să zicem, fi un început de altcoin season și odată ce Bitcoin urcă peste 100.000 și poate găsește peste 100.000 ceva suport, să ai și full-blown altcoin season, deoarece o să mai stea stabil și o să iasă mai multe. Mi se pare că funniest outcome și cea mai mare durere este cu Bitcoin care se duce, să zicem, aici până în 80.000. Căderea asta din 80.000 către retestul de all-time high. Altcoin-urile să fie capitulare. Păi asta ziceam. Capitularea lor și să nu mai crede nimeni. Să zică gata, s-a terminat. Deoarece Bitcoin a avut 80.000, s-a terminat ciclul, corect, și apoi să stea să stabilizeze regiunea asta, să ai ceva pampuri pe altcoin. Ar fi amuzant. Păi, așa o văd. Și targeturi de all-time high, din nou, 76.000 și 80.000. Cam asta momentan, sunt. Da, momentan. Și asta ar putea fi mutarea. Vedem, și poate nu se oprește, poate se duce direct. Știi că Bitcoin mai face. Dacă te uiți în trecut, nu s-a prea oprit. Adică n-am mai avut pullback-uri dacă te uiți aici în trecut. De exemplu, aici. Și e un breakout la... Aici, bam, s-a dus. Până în momentul ăsta, asta zic, și n-a avut acolo 7 luni de consolidare. Da, e un breakout de consolidare în zona de all-time high de 7 luni. Asta înseamnă ce breakout aici. Poți să ai breakout puternic, da. Poți să ai breakout puternic în regiunea asta, mai ales după ce ai avut multe fake-out-uri în range-ul ăsta de aici, în care ai speriat. Ai luat lichiditate. Ai luat foarte, foarte multă lichiditate de aici. Întrebarea e dacă faci ceva similar. Adică ai avut suportul ăsta de aici la 56-57, ai avut week-ul ăsta în regiunea de jos, ai luat lichiditate, ai lichidat niște poziții de long. Interesant dacă îl face și aici în 80.000, se întoarce înapoi în range în 68 n-ar fi rău pentru un și de apoi face mutare, știi? De obicei mai are chestii de genul ăsta Bitcoin și pe asta și înclina momentan. Dar de arătat, hai să, uite, facem așa. N-ai cum să te uiți și întrebăm și pe George. Adică uite cum arată weekly-ul pe Bitcoin aici, hai să-i dăm așa. 72.800. Nu, dar uite cum arată overall. Adică uite cum arată overall. Lumea nu știe, e bearish. Multă lume e bearish, știi? Dar uite cum arată overall. Adică n-ai cum, adică din punctul meu de vedere, structural, din orice punct de vedere și estetic și oricum, orice, poți să pui orice, dar dacă te referi la price action, dacă te referi la trend, dacă te referi la orice, așa arată. Adică e ceva în care vrei să ai bani puși. Nu ceva în care zici, mamă, nu, că nu, dacă era pe aici, eram aici în 5.000 sau 4.000 când erau targeturile alea, nu mai arăta cum arată în momentul de față graficul. Arată că ai avut o consolidare foarte, foarte mare, ai avut zona asta de bear aici, ai avut consolidare înainte și fix înainte de alegeri, similar cu cazurile astea de aici, dacă ne uităm, uite, ai regiunea de 2016, o vedem aici, în care a devenit Trump președinte, același Trump, regiunea asta de aici, 2016, ne uităm în august, aici, noiembrie, fix plecarea peste all-time high, adică e destul de similar și apoi s-a întâmplat asta. Dacă te uiți aici în 2020, același lucru, aici ai fost noiembrie 2020, bam, același lucru. Pare că din nou ciclu e pe cale Bitcoin. Deci asta înseamnă 150? Asta ar însemna ca și target final 150.200, dar nu știi niciodată cu BTC ce ar putea fi și cum vine Microsoft, cum vin toate astea și zic, vrem și noi pe la 150.000. Sau nu, ești milionul. Pentru că încă o dată ne întoarcem la ceea ce toți spunem de ani de zile, că nu sunt destui Bitcoin pentru câți milionari sunt pe planetă. Corect, nu sunt, da. Doar 21 de milioane și n-ar putea tot să dețină unul întreg. Dar vedem, nu știu, eu sunt destul de bullish, mulți zic ești prea bullish, dar așa, adică, după ta consolidare n-ai cum să fii altfel din punctul meu de vedere decât bullish aici, că mai avem ceva corecții, ceva dampări, asta e natural pentru BTC. Ce facă Dinamo cu FCSD? Da, că e 0,3, 0,4. Lejer. Lejer. Dar cred că e cu echipa a doua, a treia, nu știu, ceva pe acolo. Câți Bitcoin deține George? Arată din semnele ezoterice. Nu spun niciodată foarte bine. Ce monede dețin, pentru că mi-asum propriile mele greșeli față de mine și nu vreau să mai tăși pe altcineva în păcatele mele. Corect. Retail-ul este bearish, traderii profesionali sunt bullish. Da, știi care e singurul trader din nou care a shortat Bitcoin?
Cum o cheamă, mă? Ăla de pe YouTube care mereu șertează la... Coreanul? La rezistență. Nu, ăla de pe US. Care are, la fel ca tine, are chică în spate. Nu mai țin minte cum că ce de pe chat sigur știu. Îmi scapă în momentul de față la ora aproape 1 aici. Dar mereu șortează. A șortat și înainte ca Bitcoin să se ducă în 60.000, a șortat la 30, a șortat la 38, a șortat la 40 și acum a șortat din nou la cred că 65 și nu apoi știu, mai era un român pe Twitter la un moment dat, Tony, nu știu cum, care zicea de la 30.000. Alea sunt farming-uri. Că e ultra. Bă, farming? Alea sunt farming, dar să o ții pe ta de la 30.000, să zici că e bull trap de la 30.000. Gareth Salloway. Gareth Salloway. Nu ce, eu shortez, arată pe ecran. I'm shorting aici shortez, de aia bam, mereu urcă peste. Să-i mulțumim? Da, să-i mulțumim că... Uite, cineva vrea să ne uităm la Stochastic RSI pe weekly. Eu zic că nu Stochastic RSI este important pe weekly, ci MACD-ul. MACD-ul aici care, din nou extrem de bullish, pentru că ai avut full reset pe MACD, adică ai avut din all-time high, ai avut full reset pe MACD aici și prețul a menținut 60 ceva de mii overall. Aici ai făcut cross, adică asta ceva de mai bullish de atât, nu? Plus... Să vadă oamenii și ce vrea el să ne arate. Da, imediat, ne uităm și acolo, dar nu se vede. Acum se vede, deci acum se vede, dar asta, MACD, adică a făcut full retrace în regiunea asta de aici și acum ai avut cross după ce s-a făcut full retrace și prețul s-a menținut. Prețul s-a menținut foarte bine și mai e o chestie, uite cum arată RSI aici, după ce din aprilie a stat sub SMA 14, a urcat peste, numai că a urcat, ți-a găsit suport aici și acum se îndreaptă înapoi spre regiunea spre ea. N-ai cum, adică asta de cele mai multe ori duce mult peste all-time high, deoarece ai foarte mult spațiu pe weekly RSI, ai foarte mult spațiu pe MACD. Singurul lucru poate este ăsta la care probabil vrea să uită zicea cel de pe cea să ne uităm, este ăsta care se apropie de o mică rezistență, numai că asta poate să stea aici o perioadă, adică poate să găsească 80.000, să se întoarcă în 60, să stea aici până face all-time high 200.000, adică poate să stea aici în 200.000, că e oscilator. Un pic de zoom out să vedem cum a arătat în ciclurile precedente. Pentru cât timp a putut să stea. Uite de 2020-2021, exceptând corecțiile care l-au mai dus înapoi, uite cât de mult... Uite cât de mult și uite ce s-a întâmplat aici, 2020, în afară de câteva corecții care mai resetează pentru câteva momente. Dar uite aici, de exemplu, a stat din octombrie până în aprilie. Din octombrie, aprilie. Da, uite aici. Adică și a avut cu două corecții, Bitcoin s-a dus din 20.000 în 70. Adică nu mi se pare încă. Asta poate să stea aici o lungă perioadă. Mi se pare mult mai relevant RSI și cu MACD aici destul de clar. Da. Am vrut să zic autorul. Autorul. Da. Autore. Mai uităm un pic pe Ether și cred că încheiem. Nu, de ce? Abia ne-am încălzit. Ethereum aici. Mai performează sau nu? Arată bine și ETH. Mă uitam, uite pe ETH. Nu la fel. Mă uitam la... Da, uite cum e un pic lăguit și imediat îți explic la ce mă refer. Era o glumă zilele trecute cu și Bitcoin și ETH sunt la $2.000 de all-time high. Da, corect. Nu, dar uite, la asta mă refer. Adică mă refer la formațiunea asta. Dacă Ether sparge range-ul ăsta, în prea mare nimic până în 3400-3500 și un click o să spargă destul de curând regiunea asta și să avem un rally foarte, foarte frumos în range-ul ăsta de sus cu Bitcoin în all-time high. Are nevoie de breakout în Bitcoin totuși. Da, și uite, dacă corelăm un pic pe weekly aici, ne uităm la weekly RSI, observ că are același pattern cu Bitcoin lăguit, adică a venit, a retestat SM14 și acum up to the races și dacă te uiți și la MACD încă nu a reușit, dar vezi sellerii nu au aceeași putere. Deci se pregătește și short squeeze-ul aici pe Ether, mai ales că sunt destul de mulți bearish aici și vor să shorteze range-urile astea, ceea ce nu e chiar indicat. Dacă te uiți la Ether aici, n-a făcut nimic altceva decât să vină să se retesteze zona precedentă de bear market de aici. Atât. Adică trendul este foarte, foarte intact. De aici vorbeam și noi mai devreme în interviul de mai devreme că ieri au fost volume de tranzacționare pe ETF-ul de Bitcoin de undeva la peste 5 miliarde de dolari, 4,5, 5 ceva în jurul ăla și doar IBIT, doar ETF-ul celor la BlackRock a avut inflow-uri de 800 de milioane.
în timp ce ETH, tot ieri, ETF-ul ETH a avut 7 milioane. Bă, 1%, sub 1%. Sub 1%. La un moment dat, în acest ciclu, ETF-urile astea... 1 la 1000. E aproape 1 la 1000. Da, nu, păi sunt 700 de milioane la un... Da, termină ideea, că oricum am vorbit și în podcast azi, fix despre asta. Anyway, la un moment dat, oamenii ăștia care investesc în ETF-uri și investitorii în general care investesc în ETF-uri și care sunt atenți la și investesc în IBIT și mai departe, o să zică la fel cum s-a întâmplat și în ciclurile trecute și cum facem și noi, că ok, Bitcoin s-ar putea să ajungă la un top. Care e the next thing care e atât de aproape de cripto și palpabil și ușor, în care să aruncăm niște bani din profiturile masive pe care le-am făcut din Bitcoin. Corect. Și care e cel mai stabil. Și dacă se duc 10% pe o perioadă de o lună din banii ăștia. George nu a dormit, forța George. Ați pierdut, George nu a dormit. Am avut niște nopți grele înainte de plasarea asta. N-a știut la ce să bagă când am venit pe live. ETF-urile vor veni și așa ține-te de momentul. Hai mă, cine dă like 1000 să vă zic bancul cu mămăligă? Nu știu, 1000 Hai să vedem cât s-a strâns aici. Ne uităm. 997. Hai la 1000. Gata, hai să mai trebuie 3. Oprește live-ul. Încă 3. Încă 3. Nu. Și acum... Voi chiar aveți bancul cu mămăligile. Bancul cu mămăligile și ce urmează... 1000 de like. Da. Bun, zi, George. Îl zic și închidem, da? Da. Că dacă nu ne închid ei. Se poate, da. Să mele cuvintele ca să... Așa. Deci, unele politically corect. Vine Daniel acasă cu 2 prieteni. Așa, bun. Și zice... Nu știu dacă e de bine momentan, dar nu. Vedem. E public numele fetei? Da. Cum o cheamă? Aia cu memecoinul sau cu ce? Cu coinul? Doamna din viața ta. Nu, cu memecoinul. Zic așa. Ok, memecoinul. Hei, memecoin, De-aia ziceam. Bine. Da. Ok. Maricica. Hai că au venit Gheorghiță și cu Andrei. Pune și tu de o mămăligă. Și Maricica răspunde: Daniel, ai băgat banii de mălai în Bitcoin. Nu mai avem de o mămăligă mare cum vrei tu. Maricica, fă și tu 2 mămăligi mai mici. Na, pentru ce ați dat 1000 de like? Ca să vedeți. Mai bine vă dau numele tipei, cum? La 600 de like-uri. Să salvăm, da, să salvăm. Dar cine știe de la ce vine mema cu 2600? Este o memă foarte veche. De ce zicem 2600? Știi? Nu știu. Care? A fost și numele primei reviste de hackeri. Uite, tema de casă până la următorul live. Cine află, fără să dea Google, doar să întrebe un prieten, de ce s-a numit prima revistă de hacker 2600? Nici nu știu dacă e pe internet răspunsul. Prima revistă de hacker 2600. Auzisem ceva, nu știu, cred că citisem undeva ceva, parcă. Leșine, am intrat în depresie. Uite, vezi, am atins toate coardele. Deci, auzi, știi cum e melodia de la Paraziții? Ating și rup coarda sensibilă. Salvăm, nu scoateți aia că salvăm. Gata, la salvăm. Atât, puteți să închide după bancul ăsta. Salvăm, nu scoateți like că salvăm. Salvăm imediat. Două mămăligi mai mici. Uite, o mămăligă mare și 2 mămăligi mai mici. Deci după bancul ăsta sigur facem all-time high, că n-are cum. Deci n-are cum. Stai să ne uităm, că deja cred că e în all-time high. Cine a fost la Curiosity Summit știe cine e Cringe Master, așa că hai. Da, e aproape. Ia uite, 78. E aproape, stai că am dat. Vină banii la băieți. Ăla e. Bun, ziceam vorbeam cu un tipaj și zicea că aia cu Hacktoa Girl să face influențăriță de cripto, schimbă tot canalul așa și își face și coin. Ăla e topul sau ce? Nu, urmează. Cine vrea să, nu știu, cine vrea să țină, cine vrea să, nu știu, în sfera asta de meme-coin-uri, pe influencer, de ceva, dar e posibil să performeze. Are o agenție în spate care a luat-o din prima, după ce a văzut cât de viral s-a dus. Agenție care i-a făcut podcast, care i-a făcut toate aparițiile peste tot și care o să-i facă și acest coin și care eu abia aștept știrile de peste 2, 3, 5 ani, habar n-am cât timp,
când ea o să se întoarcă la ea la range acolo și o să-și trăiască viața normală și o să-i facă documentar Netflix, I guess, sau vreo știre CNN sau așa, și o să vorbească despre cum au ars-o băieții de la agenție și cum ea a luat 1% din toate câștigurile pe care ăștia le-au făcut pe spatele ei. Păi, au fost cheltuielile de rețea. Da, și cum... A fost, Dar da, a fost nu m-ar surprinde nici gasul, în a fost moment să gasul. existe, să-și facă un meme cu impresionana Hoctua. Da, își face și cine e interesat să ține, nu știu, să uite la ea pe pagină, nu? Da. Azi, dacă apare să fie acolo. Cine e interesat are probleme mai mari în viață decât să fie la poate ea să pe fie pagină. o speculă, să zicem așa, dacă ești... Nicoriu Constantin să-ți fie rușine că ai folosit ChatGPT pentru asta. ChatGPT, prima revistă dedicată hackerilor numită 2000 de... Nu știu dacă ChatGPT știe cine și-a început cariera 2600 de herți. cu chestia asta. Unul dintre cele mai importante oameni din tehnologie, din istoria tehnologiei, așa și-a început cariera. Din România sau Bill Gates? Nu zic de unde, nu zic. Bill Gates sau o mai fi cineva pe acolo, nu știu. Bun, Coin Tua, zice Sergiu. Coin Tua. Aici e ora 1 și 9 minute, deja nu mai rezistă nimeni pe live-ul ăsta, dar a fost tare. Dacă am depășit... 2 ore și 3 minute. Da. Am putea face concurs de nume stupide de coinuri, meme coinuri românești. Am putea începe cu Flegmos. Cred că trebuie să încheiem aici. Da. Puneți tot. Da, cred că... Stricăciune la burtă. Nu, da, e ceva mai coin. Deci dacă nu oprești live-ul, o să fac brainstorm aici în cameră. Stai așa, să ne întâmplă. Shitstorm. O să fac un shitstorm. Doar ne uităm la preț și vedem dacă e ceva relevant. Nu s-a întâmplat nimic. Adică vorbim duminică pe live de analiză mai tehnică. Țineți minte poza că săgețica aia galbenă în jos se mai duce. Eu așa am zis sub 3. A zis, a dat. Am dat. Oracolul a dat. Am dat alfa. Două v-a dat. Și două alfa și cu Hactua 3. Asta e. Bun, vă mulțumim că v-ați uitat. Sper că v-a plăcut acest format și acest live. Discuție destul de interesantă din toate perspective. Altceva față de cele uzuale. Ciola Coin. Exact. Mulțumesc. Altceva. Și vă mulțumim tuturor, George, Andrei la Crypto vineri care ne-ați mai văzut pe internet. Așa. Andrei, mulțumim pentru cafea, o bem mâine dimineață. Clar, mâine dimineață că acum trebuie ceva somn, nu? Să fim fresh la CZ, să-l prindem. Să-l prindem înapoi de mână. George Buhiș, brain rot before GTA 6. Cum? S-a vorbit în termen de Gen Z, George. Brain rot before... Încheiați cu e-gold. Vrem să cred că am mai încheiat odată. Păi nu ne-am uitat la preț. Nu ne-am uitat la preț. Ce să încheiem noi e-gold? Da, nu ne-am uitat la preț. Păi cum nu ne-am uitat? N-ai, George, că trebuie să fie 500 de mii. E 24, minus 3%. Uite la aici. Ia vezi cât vine, câte X-uri sunt la 500 de mii. 24. Trebuie să dăm graficul în sus, facem așa. Da, uite, vezi? Acum, serios. Eu te rog, opa, că ai trecut. Hai să nu exagerăm. Să nu exagerăm. 500 de mii rezonabil. Fii am să dau uite aici. Al 4-lea. Nu există destui milionari pe planetă ca să cumpere un e-gold. Ca să cumpere fiecare un e-gold. Corect. Sunt 30. Da, corect. Aveți grijă. Aveți grijă. Așa e. Închem cu asta. Dar într-o notă serioasă, mie îmi place formațiunea pe e-gold. E spre bottom. E spre bottom, dar $30. Eu double bottom bânduie. Până când nu reatrici coin, sărăchie coin. Sunt 1000. Coin. Ghebos coin. Ia uite, eu aș sta cu George la bârfe până dimineața. Uite oameni care apreciază cu adevărat. Corect, da, întotdeauna sunt. Și întotdeauna vor rămâne și noi îi apreciem foarte mult. Da. Ca de fiecare dată. Da. Nu? Scoate moitul ăla și hai să ne apucăm de treabă. Gata, acum. Vă mulțumim tuturor că ați fost alături noi pe live. Dați un like dacă v-a plăcut, un share să vadă și prietenii și un subscribe dacă n-ați făcut-o deja. Și până data viitoare să vă fie numai binele. Stay safe. Much love și Andrei. Sunt de acord, gata. Asta, perfect. I-am zis cu binele că așa zice. Bună seara din Giulești.
Welcome to the Banii, să nu vă... Încă nu e investit, nu e cheltuit. Nu mai am niciun leu. Nu mai am niciun leu. Ce clădim, ca cum a spus meșterul Manole, ce a clădit ieri, a căzut alalt, cade și după aia e de la capăt. Două, trei vorbe, bună seara și... Bravo, Bobe! Două, trei cuvinte și... Bravo, Bobe! Eu n-am banii necesari să investesc în astfel de monede. Eu bag cardul, scot milionul, îmi cumpăr ce am de nevoie și atâta tot. Nu mă pricep cu criptomonede și cu astea. Pentru un lapte bătut și un sandwich mi-ajung ce am.
colleagues and I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people.